Bună seara, vruți mutritori! Bine venit la altă mobeti armânească. Azi vă idzățem gine viniș ali Dana Buda Vasile. Dana staflă și crescu cu stanța, are mari mirachi istorii, are mari mirachi ști voluntariat și minduescu că moabeta de azi asibă niheam camahor, iată că minduescu că n-ai mai mult și n-ai mai mult va să zburăm de mirachi ti istorii, pit istoria a tai făiei ei. Tața că testa vai și-are aleaptă facultatea și studiile la dară tu domeniul ăsta de istorii, ti mirachea ți utrăzea să află cam mai multe apandisi, ți sfații tu tai făiei, ti calea ți uloară, așa că mi hârsesc cu multul că putem să avem mai este moabeti. Dana are bițită Facultatea de Istorie și Științe Politicii, Legături Internaționale și Studii Europeane la Universitatea de Constanța, la Universitatea Ovidius. Și Nica din Nică, cum zici, era ciudăsită de primifile de fara ei, de cum își ducea bana păpânii, străpăpânia ei. Testa tot avea mirachea să bagă întrebări. Și va năzbrască multuși de paploa ei, gine, va năzbrască tu spăpunia, ma de un maxus, ți lulugursești mai marli permitusitor. Și omul ți-a lăsă ahânt mari toară tu bana ei, și va să zburăm niheam și de lucruri la ei tu voluntariat, cum ziceam, tațea că de la Ilichea de 16 de ani tu smină tu ahtări eventuri și ahtări activități. Dana gine vini, știi tu te esti, mi așteptă să ne dus mai multe. Gine te aflai, Alexandra, gine vă aflai pe toți. Haristo de invitații, haristo la toți care Mutrescu și ne Avdu. E totul gine, nu? Stai că așteptam să Tuti confirm sunt buni. așa. Tuti sunt buni și vreau să zic tu ahurhită că mă să aibă și mutritoria noastră întrebări titini, să le bagă pe comentar, pe live-ul ți dezvărtește sub frânza Armânama Media și care să avem oară, vă să luăm întrebări și de la mutritoria noastră. Dana, mas vrei, hai să ahurhim de la numata. Că amintesc că asta este una bună ahurhită, de toată moabeta ți va zine cam de aia. Cum ți-i numa și care este istoria numei a tali? Și cum și mi prezentai când o cu tine, Dana, eu pistituta și mi prezintu de Nică, ma numa mea de Pătăgiuni este Daniela Florentina. Daniela Florentina Buda, taifa Buda mi aflai. Daniela Ini de la maia mea, cum se bagă la noi la armâini în nume după păpâni. Maia mea Iordana era numa. Și are și ea una istorie cu numai ei, că nu era mult, nu știu, comun pentru toată lumea atunci ca să bagă la Iordana, nume de estă. Că știu că știi, zicești că nu, nu mai afla, nu știai din numai este. Yeah. Ea se află în 1919, când se depisi protul război mondial, și chiar de Crăciun, că știu că ne zicea pe toată istoria de este când era Iisus din Nazaret la televizor și ne zicea că ea s-a dră onoară cu Hristol. Și a început să ne zică că atunci erau mulți mulți niți cilimeni care muriră, din păcate, pentru că se îmbolnăveau și așiții. Se îmbolnăvi și maia mea. După 2 săptămâni, iatrul și dascălul le zisiră că asibă ghini să subătează, dacă ea să aibă un nume, dacă ea să scapă, asibă ghini, dacă n-a să scapă, se pleacă de aoață din bana este până nu. Botizare pe 6 ianuarie și 6 ianuarie este bobotează. Și atunci, fără dascălul sau care cu preftul care cu ea este minduiare, că se bagă Iordana, de la apele Iordanului. Na, și apoi mama fu cu ideea că Iordana, Dana, Daniela și Florentina că eu aflat în săptămâna de Flori, de cât îmi zis mama, de cât ține minte. Da, de-aia numai mea. Maia Iordana de țitai fera. Botcă, din Vârgăriei, taifa acolo țitut să aflară toți. Erau 3 fete și 3 fiiori. Ea era printre, cred că a doua sau mai știu, mai țin minte, ordinea de ței mai mării.
Smărtă acolo vârgării de la 17 de ani, din câte știu. Este fu prima ei căsătorie, că ea cu paplu de apoaia, Aha. da, să se aflară. Deci preotul lui Nicu Chir era din familia din Cear. Vine de apoaia Toarmânii, cum era mutația de populație în 1940. Oații a avut, din câte știu, și un șcior și una feată. Șciorul al lor le muri. Feata este teta mea, sora mare al tata. Când zic teta Șlali, sunt teta Șlali. E băgat numai de Elena, nuța, cum zice la noi. El a plecat în război, cum a început războiul la noi în 41 și după ce s-a aflat teta, primirea acasă, iscălitură că muri pe front. Muri, fu dat dispărut pe front. Ca și protăoare era de dispărut, nu știau dacă era luat prizonier sau dezertă sau așiți. Mitisi războiul, nu vine acasă, așteptară, s-a drat atunci, așiții și statul o declară după 7 ani, dacă nu îți da niciun semn de viață, că înseamnă că muri. Și după aia Maia a putut să recăsătorească cu papla meu și așa a ajuns tu taifa Buda și așa a ajuns și la paplu Buda. Papul, și el este tot din Vârgării, tot, cred că din aceeași, dacă mai știu bine, din certificatele lor de naștere, cred că din aceeași coară sau aceeași zonă. Așiții, el a mintat de poaia, în acte este trecut în 1915, el ne zicea că ea s-a dat când a fost și regele Mihai, 1920-21. Apoi avem un alt act, iar este trecut, știi, scris data de mână, corectat, că ar fi 1921. Deci tot nu știu exact de când, dar pe acolo. Și papla meu vine în României în 1940, s-a însurat și el, a vrut un protonecuchir de la Parmazon. M-a rata murișea, când o aminta o feată sau o feată și muriră, douăle, la naștere. Și după aia paplu și el fu în război, la fel ca toți frații a lui. Ei fură 3-4 frați și una soră. Și după aia s-a însurat cu maia mea. Cum era numai lui? Zână. Vasile Băda. Vasile. Da, e ciudat în Iamașiții că tora numa mea este la nicchir la meu Vasile. Tora că știne te mărtașe și luași alantă nume este Vasil. Vasile, Da, da. candastornă numai. Ca și eu urmărită, și știi, de lumea este și ea Yeah. urmărită în sensul bun, știți, da. Paplu era mai mic dintre frați, nu știu dacă chiar Nicu, dar mai mic dintre frați. Și seama ca Joshua că da, s-a însurat cu maia mea și după aia avură pe fendea meu, Iancu Buda, și pe sora lui Manic Zoița. Zoița, așa, da, Zoița, mărtată Garofil. Și după ajungem la noi, la mine. Că tata și ea s-a aflat în 1950. Vine rătul Constanța în 1975-76 sau când își lua casa o țina, tata mă știi mai bine. Și s-a însurat cu mama mea în 1976 și cu mine mi-a dat răniha mama de pe aia. 1989 din Revoluție mi-a aflat eu. Da. Zână niheam știi partea alantă de taifă, mintescu, de la mama ta, de la dada ta, ți știi. Mana mea o cheamă și pe Elena. Lena, îi se zice în taifă. Lena Jiru, din partea Jiru. Papu Crista Jiru și mamaia Gicu. Erau Maria Gicu. Și la fel tot din Vârgării, cam tot, cred că din aceeași horurile de acolo, cum erau armânii, așiții. Ei știu că vine awații tu Constanța cu taifa lor, sunt mai nici decât păpăinii de la Buda. Sunt la una singură, norocul la una singură căsătorie, adrar 7 cilimeni,
Mama vine din cinci fete și doi știori. Și noi chim de-apoi 14 nipoți. Deci cifra 7 în neamul Jiru sau cifrele cu soță, cu impara și de este de 3 de 5, pentru că și papu Crista Jiru, ei fură 4 frați și una soră și cam fiecare cred că are câte 3, 4, 5, 7 de aia, știori, știi? Și avem numerele este care ne poartă și noroc. Niam. Dizes că de la cafi jumătate de tempo de taifata, luași altul țiva. Ce se îmi pare mult îmșat că dizes că de partea asta de taifa alidadia tali, luași mult du chiar este armânească, zicem, zbâneți adețli, zbâneți Da, jurtiile. da, da, Cum da. foi asta? Că erați și mulți, era taifă mare. De la partea Jiru, da, când mi înduiam, când mă cu tine, ziceam de la papul, eu crescut în casă cu papul Buda și Maia, și ții cu ei în casă de mic, de când mi aflai. Din păcate, nu i-a avut prea mult în bana mea, cum zici, mi aflai mult mai târziu. Și papul muri când aveam eu 8 ani și apoi a murit și Maia, la 11. Pe partea lantă, din Brăila, din Brăila, de acolo vine rătul României, vin la Hoară, de apoi se mutară la oraș, la Brăila. Și de apoi mai mult, tu știi, mai mult îți petrec vacanțele la Brăila și eram deja toți nipoții aflați. Amintea. Brăila, eu era taifa de la Dada ta. De la mama, de la Yeah, mama. yeah. Da. Și noi știm diferențe de vârstă, 14 cu Surin, e enormă. Și de la ei mari la ei. Dar de la ei, ambițai sau de la ei fură mai prezente partea este de arăți, de cum le zicem noi de obicei, pentru că imaginează că eu a cățai nunta al alea meu, fratele Manica Limam, da? Și după 2-3 ani, sau mă rog, mi-a și mispurania 2-3 ani, la fudul și de apoi era nunta la prima lor nipoată, adică la primul prota mea cu Sorin, prima, din cei 14. Și acățăm toate răzile cum evoluat de-apoi răzile ca timp. Mă știți, acățăm la toate răzile cum ne adunam noi din Inti până în săptămână, ne duceam pentru noi, nici era ghinică. Ne adunam cu toți, ne jucam. Dar de pe când creșteai, erai un alt ipostază, zic așa, când începeai să vezi că s-a ajuns să dar mâncăruri sau s-a ajuns să dari să împachetezi lucruri sau să te duci scafi după lucruri. Și mult plăcut era că eram toți taifă, fiecare seară s-a aduna numai și noi, al papușii lui Hrista, mai ineau și că papul când se mută de la Hoară în Brăila, se mută și cu la lanță, doi frați al lui, acolo, ei cu taifele și ne adunam cu toți. Și noi eram și cu protul cu Surin și cu Surin de-al doilea. Și era mereu că ziceam că mereu cântau și din boați, pâinea noștri începeau. Că mereu la un eveniment de estul, după ți mâncam sau când după cam să mâncăm, să pitisea și cu una cântare de la ei. Mereu îi vizui cu cumbulăile, mereu îi vizui pe ei, în primul rând pe pâine, unele lângă alții, așiții, apropiați. Și, cum zici, partea este de taif. Eram nieții de la nic la mare, acolo. Da, pentru noi am amintiri mșate până, cum te ziceam, că unoar, cred că la botez, Niclu, la George, cu surinul nostru, eram în curte, după botez, eram în curte la un moment dat, cred că peste 30-40 din niți, pentru că eram toți cu alanță cu surin. Și era și poarta deschisă, nu mai conta care iese, eram toți așiți de acolo, ba ne jucam pe stradă, ba să mâncăm înăuntru și până și viținii, unieții, știau că, uite, le-a venit verii din Constanța sau verii din afară, să adunară așiții cu toți și știu cum oare că un mai de acolo și câpta nipoții și zină smâcă și erau la noi, tu curte. Și zicea că voi mai lipsiți de oații la cât sunt tu ei. Eram una mulță.
dar este era farmecul, că era mulți și noi vreau să ne jucăm, să nu ne bagă în casă, ca să nu mai ieșim la afară, știi? La lucruri. Și pentru mine a fost și, mi-a lăsat pe parte să mult impresii, zic ca și ții, pentru că eu singur la părinți, părinții mei, tu Constanța, fui și singură cam, tu cu zbăl, eu crescui, nu avui cu care și de atunci, na, mai mult doar este, știi, de mulți așiții. E, și cu surinii era ca frați, asta Da, este. da. Din partea lui tată la fel, am 6 veri, mașciori. Ei sunt mămări decât mine, cum zici, nu ia cu cai, dacă ați crescut copilărescu cu ei, ma tot ca frați ne ținem și fuiațea mult alintata și mult duruta și așteptata tu familie. Tu, Nica și dipsita, e. da. Duseš, Dana, frațiva, ți îmi păru interesantă. Duseš că vidzušiš cum s'aleksiră arazle esti. Gine, arazli ali nu s'aleksiră. Noi n'aleksim la cum le Noi, adrăm, nu le exact, adrăm. Ți exact. mindu iare de asta, la ți mindu ai când îi duseš că vidzuși cum s'aleksiră. Păi, să zic concret, de E, la ți vidzuși tine, ți băgașoară. cum era la listelică, da, la fratele al mamă, ne adunăm chiar cât dinainte, adică ne asim cu aproape o săptămână înainte. Eu atunci Anica s-a dra nunt la feată, ni nunt la șcior. Ne asim să luăm pe tanția de la ea din Hoară, adică așiți, ne asim pentru sâmbătă seară sau cum, cred că sâmbătă și duminică, cred că așiți le adrară. Sâmbătă seară ne adunăm noi, de adrăm noi hlambura sâmbătă seară cu taifa noastră. Ei erau acolo, da, petrițeau în nunta lor și ne asim noi din Brăila până în la ei și sâmbătă seara atunci. Și mutrim adică la tutti, cum tanția n-a ieșit să cârsească toți invitații și de 3 ori și tuta și iara să cânta, avem acordeonistul cu noi, dar iara cântau pupânii, știi, fiecare melodie la fiecare arad, momentul, așa, ții în parte. De până, duminică era nunta, luni știu că s-a îmbrăcat una dintre tetele noastre, s-a îmbrăcat tu Rocky și Nancy iara la nuni și așiții, care chiar rândeam noi nisi când nu era protoară, când cred că mai mult implicat și vizum așiții și ne înțelegeam ce se întâmplă, dar era amuzant, adică la lucru așiții și mai ales vedeam ca ca o oportunitate să ne jucăm, să E. râdem, să ne este, știi? Picându de apoi, da, uite, la mine la nunta mea, alea drăm pitutele, am început să le comasăm, știi? Și mași la mine, adică am început mașiți ușor, să le mai comasăm, să nu zic, de adunat tot ne adunăm iara din inti când niheamă, dar nu mai și zum cu 2 zile în inti, nu mai și zum hlambura să drăm ahoria și șiții, știi? La lucruri de este. Și în plus, atunci când ne adunam toți și deam zdurim la papu, la maia sau la tete, adică iara și deam acasă, știi, ceva. Și după aia normal că iara ne adunam că trebuia și să mâncăm cu toți și iara zbăga pe bărbații să zburească, pe istorisii, mierli să dară sarmale, cum era de să dară mâncare, da, prăjituri, numai zi de cozonac și șiții. Și tora le și comanzi, nu mai adari, chiar atât de multe și până la urmă cred că și vrei să te bucuri mai mult știi, de evenimentul, în sine să nu si obosit, zic așa, ți să dai. Dar asta nu înseamnă că noi să zici și cred că ți trimiși la cadrurile, noi tot adrăm, la mine la notă tot adrăm iheamă din obiceiurile alea pe care le ținum, știi, să punctez și pentru mine și pentru taifa noastră acolo. Vezi că îmi descurcarea, nu mai știu de si Isusarea e nuntă, că tine te alexiști tu Da, armata românească și sigur, Anicu, chiar la tău să alexi pe armata românească care va fi. da, mă cunoască chiar din Neamă, de acolo, de la ei, din Ogna Mureș și din Ardeal, Neamă. Mhm, mhm, mhm. Da. Bun, de la taifa ali da tali, vini tot mușetatea asta de cum zbâneți arăzile este cum te hârsește când sunt atât mulți oameni de adun și viduși pe păpâini cum cânta de bații. Ți vine de partea, de la taifa al fendea tău. Ți se pare că este și naima de simasi?
Păi, cum să zici, cel mai mult pentru mine impactul cel mai mare l-a avut Paplu, pentru Paplu mine. Vasile Buda. Da, Paplu Vasile Buda, care e crescui, deși nu l-a apucat, mai știu, până la 8 ani, toate minderile mele sunt cu el. De la el și Zu, care țineam, nu știu, țineam tu parcul, să mi învață cum traversăm strada, cum să luăm tramvaiul, când aveam tramvai atunci, cum să ne jucăm acolo la înțânieți. Uh, Chiar la el și la Maia, cred că mi duci vreo oară, de realizai că șciorii din afară însemna, în afara curții, a zburat cu altfel, n-a zburat cum a zburat noi în casă. Noi așa. Și el mi-a dus la grădiniță. La grădiniță știu că toată lumea știa că e Papu și care este Papu, adică e Papu Dan. Să-mi ia de la grădiniță sau să mă duc la grădiniță. Și tot el fu acel care, cu el mai jucam și acasă. Mi-a lăsat să-mi dă toate pupușile, să însar pe patul la lui, să bag pe fotoliu, care el el și de pe fotoliu, dar mi-a lăsat să bag acolo țin rochiții la păpuși, să adrăm că este casa, dormitorul la Barbie și așiții. Și el era și cel care, de exemplu, anii așa le mai ne zicea, la televizor cum zădea știrile și el mai acum prea bza, mai zicea, ți se întâmplă și în primul rând să ne traducă de la, nu știu, ți filme sau alte reclame, ți era cât putea și el să ne pasă. Și ușor, ușor a început, când ne jucam, presupun, nu știu, când a apărut întrebările poate și de la mine, dar cred că a început deva să-mi zică el cum adră armata, cum fu pe frontul, cum era tu armată, cum bânau ei la anumite lucruri, că era de la hoară, eu mai ales, de-apoi copil fiind la școală, și men toți aveau eu să duc la pâinea lor veara, la hoară. Și realizai că eu nu am eu să mă duc la hoară, că nu mai aveam la hoară. Eram deja la oraș, ieșiți. Și uite, pe partea asta de aia îmi dădeam seama că zici cum l-am întrebat mai multe, cum erau ei ieta la bana lor la hoară. Dar de la el, na, și noi și acasă, în Constanța, până era el, că mai aveam porci, găini și grădină și încerca să lăgă grădina și ainia și chiar cât fu el, adică avum lucre este și de să zic, când mi-a drani am un comparație că cum era în ieta lor, la care zipisia și ții cu memoria că zici ce mai memorabil pe care am de la el era lucru când îi zic și eu că țin barza țea, nu vine să-mi aducă maonia. Te-ați că tini te aflași la 13 de ani, minduescu, că Da, induseš, da, după ți da, sunt coronar părinția da, tăi. La da. 13 de ani este una așteptare mare, știi, nimeni Mare. tribai cât ți Și stai noi tine ca mușică. ne jucam, cred că văzut la televizor, nu mai știu, ne jucam tot, nu, nunta. Și ziceam că la televizor, uite, când am mimărit, papule, tinii am dus cu tati la altar, ca tu filmul cum o tream. Și papul zise că da, da, sigur, înșat, dar zise, e, papule, nu a sacat eu, oara este să te pe tine. Și zici că ți Păi era, păi nu să mai știu, că tu erai și eu deja moș, auși. Până a timoresc tine, azi mai până durează, brează. Și adram eu imediat adrei socoteala și ții că mi gândeam că toată lumea a smărită cum zâmbătă mama mea la 23 de ani. Și zici 7 ani și cu 13 20. Deci și uite, dacă mi-a dusea barza țea gudita, cum dădeau ei, că le-o țăva până să zină la noi acasă, dacă mi-a dusea barza, tot era mare și uite, în 3 ani de aia am mărtam și te așezi. Și papul atunci a zis că tu ziceam, dacă eram mai mult, uite, cum de aia zbăram cu tine la hoară, știi? Adică tu ziceam că dacă mă duceam mai minte. Și papul zise atunci că nu este chiar așa, nu, mai gine că te afla ștora, mai gine că vine ștora, deci se referea după Revoluție, practic, Așiți, magini că băneți bana, ieta, cum înțeleg dietă, și să nu, ca noară, să nu vrei, țivați, nu tricuși, nu avuși. Și voi, tora, trebuie să adrați ca magini, să aveți și multul magini. Și, na, de apoi după ți crești și mai ales cum eu cu pasionată de istorie și așa, și la draini am legăturile la fel cu bănarii ei, da, și îți realizez că avea dreptate
că ei săraci apucară tot eta de schimbări, de tot regim comunism, două război, că s-a mintat după primul război, de aia ei fu pe frontul la al doilea război, plus Revoluția și schimbarea este de cheamă democrație, se apucă să apucă și el. Îmi pare mșată cum mindui el, că tine ziceai, mă seram, Da, trebuie să-ți dai da, mare, doi. țigine, Eu sera. ziceam, da, și eu tot ziceam că da, dar uite, la hoară de apoi eram doi și am ziceam doi pe câmpul și nu știu ce și eu tot încercam, zic, na, cum mi se prenea ca în copil mic, și ți părțile țele bune, știi? Că ziceam doi pe câmp, ziceam doi cu calul, cu caii, cu așiții, ziceam că și dăm la furat, cum zicea tata, la furat de cireși, la toate de este. Și da, papul la un moment dat zis, da, nu era chiar așiții, știi? Nu mai așa este. Și imagini că te aflași tu altă ietă, tu în chiro, Da, altă, da, tu, imagini că nu-l viduși chiro la cel aici. da, da, da. Îmi pare molto dissimasi cum acă erai mică, te aducea papla tău niham cu cicioarele pe loc și te aducea Da, tu, da, tu bana da, de da. alihea, acă erai mică. Și asta nu fu uh, nu fu așa este oară când ți dea de și ca una tulii de mutrit cama hândoasă, cama alte tulii. Tăța că ne-ar masi episodul ținil permitusi și când tine aveai un mutrita și niheam romanțată, să te idealizată, ti ția sti polimlu. Tăța că mutrai la filme, Da, da. la Rambo, cum mutrai Uh, toată lumea. Zână permis la cel, cu ți ți-ai tine și ți si papla tău di bana de alihia. Păi, paplu fu pe frontul, că de apoi era veteran de război, îi aflai livretul al lui și chiar decorația, certificatul că primi și în decorațiune, fu în 43, că bătaia oații, până în 45. Și nu știu care rota care îmi zise, dar știam, doar când l-am primit care ți-l zic, cum aveam ca vârstă și ții, în primul rând, cred că era imediat după ce fum noi de una dintre cusurina mea, din partea lui tata, își depuse jurământul la armată, că atunci era armata obligatorie. Și acasă a început de-apoi să zburum, că na, dacă tot aveam paplu, că fu un război, adică tu război, nu mai fu un soldat, fu tu război, fu pe frontul, și a început să star cu paplu în casă, că și tata fu de la armată așa de la marină. Și și tata de poem de este, știe, și țin bolduri cu cum trebuie să te filezi, cum să te prezinți, cu uniforma și ți mai și părțile țele, iara, bune, știi, cum se știe, Mșati, ți-a da, da, stimșat când ești tu da, așcheri. da, da. Și mintea mea, normal că era ceva, iara, șat mai. Și vedeam, mutream cât apucam să mutrez tu, cred că la televizor, că filmele și ți dau seara, dar nu să greșesc cultul în seară, cum zicești, că era filmul cu Rambo și era el care iase din, nu știu, din apă de și trage cu pușca și toată lumea însare la el și mulțumită că îi salvează. Și eu ziceam al papului cu ea mutrea, cum a dragi tine. Cum a dragi tine și mai ales că știam că îmi zise că fu decorat, adică era E. decorat, că avea una decorațiune Care și vă zic că mea papu vedo acolo la televizor un erou cum ești da, tine, tu da, și polim. numai că îi se zicea, știi, eroul la nostru sau nu știu zi, și ți că salvă și zici, uite, pentru asta nu presupuneam eu că luași medalia și zici, decorațiunea sau ți era, care nici măcar nu știam ce înseamnă, de fapt, în fine, în sine și papul atunci, știu că însăream chiar pe pat și mi trase și în din mână și zice, nu este iar început, nu este șiți. Și el cu mine nu cadra hazi, nu era vorba nu îl vizui mult cu râsul acel pe față, știi? Și când în povestea asta, când îl să juca. Dar atunci ne coborâ așa, cred că și cu ton și cu serios și a început să zică că nu era și nu este genesitul război, nu este genesitul ca nu știu dacă nu se obligat neapărat să ca să lumea să ei între ei să nu se înțeleagă atunci și să nu se înțeleagă. Și eu îi ziceam, zici, păi,
Da, dar iar eram eu. Păi da, dar erați acloți în cazarme, nici nu știam ce înseamnă cazarmă, dar eram în cazarme și cum se tini, că viduțeați cu ahâța soldații și era să-și dați de pază și săpați tu loc. Și papul îmi zise și țiara că zise, păi da, dar nu că tricum noi prin tricură ei, să nu treacă can, să nu fie obligați din cum să treacă can. Și mai țin minte că am povestit, nu mai știu dacă atunci sau în altă ietă de la cazarme, care lumea Masenia cu cazarmele și cu noaptea, cum imnau ei pripadii, zicea că erau câte doi, avea el ca un soț, și misura zilele când o aină să tragă cu pușca și ruga să nu ină momentul acela. Și eu după aia aflai, la istorie și eșiții, că într-adevăr ei, anumite regimente din România în perioada războiului, mai ales după ce trecum pe partea alantă cu aliații, au avut magitoare de la străini, dar erau niște arme puști care nu mergeau, erau la second hand, nu mergeau cum trebuie și erau câte doi soldați pe una armă, erau cu rândul, presupun că era să-ți referea și paplu, că misurat zilele când îi stragă cu pușca. Și după aia înțeleg și eu că zânțel că ți minduia și îți ruga să nu tragă. Presupun că să nu fi nevoi strazi să agutește pe altul. Și tu la mână că s-ar putea să nu imnă când o strazi și mai era și mai rău să mai și explodeze sau să ricoșeze. Care va zic că atunci că si știam, că știi mine când o indăsești nu era mult limpede, mi minduiam, el zicea că vrea să nu hină ziua când o este rada lui să tragă cu tufechea și mă mindeam, dar nu este ca fi ziua țea și nu, așa este, că ma sunt doi, aș chirați la una tufechi, nu ești să Da, târna cu tufechi și când nu ești bun, știi că nu lipsești ni zvață în picană, ni da, da, da. deci să tine tu pricliu, că cum să tine poate să explodează ața tufeche că nu faci, că nu e bună. Și este mult interesant că ți zisi, cum zic, a că erai nică, că ți zisi cât zori este stai mindurile este tu minti. Da, Că că ți-am și eu ți-a zis și normal că atunci nu și nici nu, pentru mine simt când îmi zis, nu știu dacă realizai pe moment foarte yeah. mult. Adică eu în continuare eram cu Rambo și cu război și zic, uite, defilări și ieșiți și uniforme. Nu mai zic că eram iarăși cu partea cu uniformele, că tu le ziceam de cum armat, mai ales că erau multe defilări la televizor, se dea după 90 cu șutura cum zac 1 decembrie. Yeah. Am montul și deam emisiunea, adică tot ziua, și dea paplu cu mine și tot așa, ține explica, că și am început să știi care este fiind de regiment, fiecare regiment că diferit, așa ți. Și îi se părea tot așa, v-am șat, uite-ți uniforme au ei, uite cum se prezintă. Și paplu tot așa ți zis de, ți crezi că noi aveam ahătea să schimbăm, să ne schimbăm pe noi, și într-adevăr aveam, cum zici, de-apoi citi că nu mai zic că pe la sfârșitul războiului, în ultimii ani, efectiv se luau hainele de la oamenii care muriră acloții, se luau de pe ei și se dea la următor. Adică nici măcar nici nu mai poți să mai minduiești că trebuie să spele, să dezinfecteze, adică la nivelul ăsta, știi? Și la fel de încălțăminte, unii nici n-aveau încălțăminte și papul nu mai îmi povestea că era că țară niște iernuri și trebuia să vină pripadii din partea altă, din Cehoslovacia sau trebuia să ajungă sau în fine, multe deplasările erau nu cu trenuri, pripate, că trenurile erau pline trebuia să aducă marfă mai mult, trebuia să aducă lemne, plus că la începutul războiului noi eram pe partea cu nemții și ajutăm mult la alimentarea lor, să susținem războiul. Și cu grâu, cu lemne, este era susținerea, ți avea nevoie soldați. Și îi ziceam, ei trimitea îi zicea să ducă pripade, nu să ducă cu trenul dintr-o parte în alta, știi, și Știi câtă iufu papla tău când era tu așcheri, tu polim, câtă eu nu iufu zis, el nu-mi zise că nu are, sau poate îmi zise de la fel, nu cred că realizam. De la tata știu că zicea că îi zise că într-adevăr ajunseră până la Cehoslovacia, și
pripade și se toarse de acolo, ți pripade și apucă ună iarnă, la care a dat eu legătura că vrei să-ți refer, pentru că și papul îmi zise de iarnă, că apucară iarna când ei trebuia efectiv să-și sape tranșeile și să împade tu loc și nu puteau să sape, să facă, era înghețat Yeah. tot. Și n-aveau să doarmă și efectiv la fel cum atrară și nemții în multe momente când au ajuns în Rusia, trebuia să-și taie din animalele care le aflau, din cai, ca să doarmă cât de cât în pielile a lor, știi? Să acopere să treacă noaptea țea. Și de la el nu știu foarte mai mult. Ideea este că, cum zicești tine, eram mică și cred că, cum am zburat și cu tine, că ziceam că paplu vrea să zburască. Îmi dau seama că vrea să-mi zică multe lucruri, știi? Tu ora și ți realizezi, dar știa și el că eram prea mică și nu putea să E, mi pe toate, da. Da. nu poți să le zici tutti. Când o zburi cu tine, ți-mi păru mult interesantul este că spari că tu bârnul la lor, tu bârnul la păpânilor, multe de tisturile este nu le zisiră la fciorii a lor Da, și la fratele a lor, le zisiră la nipoții a lor. da. Este, Nu putură să zburască cu ficioria lor, am putură să zburască cu nipoții lor. De lucrurile este mult greali. Și a chestia ca și fuși la tine. da, da. Păi aveam legătură cu Țitri cu el și după aia și cu papul Nicolache, prin fratele lui, cu fu deținut politic. Unul la mână, eu încerc să înțeleg că poate nu a zburut atunci imediat, că nu aveai cum, nici erai într-un regim Erai care tu comunismo. Nu puteai că vai sminduia, nu știu, vai sminduia că ma să zburască cu ficioria lor, care era niți, disculii de liceu și zică la sculii ficiorii una altă, da, nu da. ia stighini. Eu sigură că nu, și iar ar fi partea este că tu te așiți, că citi și ne interesai și cum zici că ar fi și la arhive, drept dovadă că a avut dreptate, adică informatorii, care le zicem noi informatori, la un moment dat era multă lume răzvasivă informator, adică doar că ați brusc, m-ați brusc eu tora cu tine și care nu trăiește la noi, da, dumneașiții, duc mai de aia să zburască cu altcareva, știi, cu Mm. mutații ziua ți aflai și țiții și altul care fu presat, că nu neapărat informatorii nu erau de bunăvoie toți, da, fu presat că uite ți aflai. Și este o comunismul era efectiv o teroare, că zis era un regim totalitar, și o teroare implementând peste toți anii lui, din 45 până în 89, cum zicea că, din păcate, păpânia noștri l-a apucat pe toate etapele. Și nu puteau să zburască aici cu generația, cum era fendea meu, veria lui. Și la noi, zic eu că de-apoi când au ajuns noi nipoții, cred că fu și mai degrabă un fel de manifestare sau și zică o fluație, adică să nu moară până să nu zică să va, știi, la careva, ți tricurii, așa în lucruri de este. Dar nu le zisiră, eu nu le văd ca la fel, poate, nu știu, n-au apucat să zbură mult, nu le zisiră, țin la ei mi-a rămas așa, că nu le zisiră un lucru zvait sau să, E, ca și cum se plâng de milă, să ne plângem de, știi, așa ți scaftă lucruri de compasiune la nivelul aia stuții. Este le fut taifa lor, este fu bana lor, este bănare ei, este fură ei cu ți trebuia să luptă și de-aia și paplu, cum zis, mai gine că te afla și tora și nu trecu și prețin trecum noi, știi, lucruri. este un fenomen, mi descu, tu isnafa noastră muito interesant. Tu vai nu maști tu isnafa noastră. Ideea asta să le ziți a niților care fu banatate. Ța că zburam că știi mini când aveam permisele de deportări, timini, nu știu cum zic, priva, eram mică, priva știam că este de alihia, ama
de altă parte, când îmi părea că este un permif, cum sunt un permif Da, la fraților Grimm, da. cum să că era niham la sinurlu trădi este delihia este fantezie. Când ești nic, nu este mult limpid, că permiful este ți mai ți paplu, ți va fun taxirati și sfații delihia tu bana lor și delihia ei dusiră fură deportații, dusiră tu polim, ca fiunții ți adră. Când ești nic, este și ca una fantezie, nu știi mult tu ghini că este de lihia, că nu este mai un permif de acel ți luat serli ninti stibați. Și mai ales și modul cum, chiar ca zburam de lucru, este și modul cum îl zățeau. Nu, noi că eram poate câșniți, nu puteau să zică, nu știu, tora și dem, două sică și a zbrâma și de, Yeah, știi? yeah. Și e motamo, adică pas cu pas. Și în modul că, și ți ziceam și de lalea meu, bărbatul al teta mea, sora, al tata mama mare, Carapid, că el îmi zicea, el era cu permite. La noi tot ai făcut, ei criscui, ajiți, și el era cu permite de este duse la un mod amuzant. Tu Dar te de liși sapi și cai. Yeah. da, da, și după aia realizai că de fapt era lucruri pe care ei le bănaru în perioada aceea de comunism, da, cum zicem noi că la vârsta mea de 20 de ani a dramațea, știi? Și pentru ei era banii lor de la afară și erau lucruri la care eu, Dora, dacă na, le citi de comunism așa și le aflăm, nu că mă știi îngrozesc, dar cum putea un om să bănează așa, adică să accepte, dar și ca și colectiv, să băneze așa, zis că este era bana ta atunci sau este nu avem să sadrăm. În același timp, e de apreciat felul cum supraviețuie la toate lucrurile, știi? Și erau lucruri de este la care nu, și nu am țeva timpul până să îți minduiesc că sunt tu, este lucrurile de bânare ei și nu sunt tu mai și primite cum mai îmi zicea cu cilimeanul care căzutul ăla de fasole și era de fapt șoarec. Adică, Yeah, yeah, yeah. știi, da, și Lali îmi zice cum el era acel care se ocupa cu laptele când zici că trebuia să adună laptele din coară și ducă la colectiv și de la întreprindere sau cum avea denumirea, de apoi trebuia să împartă la antihori și erau mulți care mai luau așa lapte visul în mână și Că nu îl se afla. exact. Adică de apoi aflai că așa era toată lumea. Că de apoi dădeai lapte la altul care se ocupa de, nu știu, de carne sau de leamne și a zis el să dea leamne. Dar este nu avea voie, era ilegal să le dai. Trebuia să duci să le declare acloții cu, nu știu, 100 de kg, 100 de kg trebuia să aduci. Nu era laptele a tău. Și într-un seară îți povesti, el zicea și cu numă, erau toți armâni, neașițe, și zicea, alții la nu știu care, neașițe, era ideea lui că eu le zici, aveți grijă că nu știu câta oară, lumea e cu ochii pe voi, n-aveau mai a scap tora, dar ei nu se potoliră și zuseră nu știu eu și ațel le aflară când lua laptele, zisi, păi spunare pus de lapte, adică avea mai multul apă cu el. Și na, anchetare, arestare și așa. De apoi iar teta intervenea și tine, cum a scăpat și atunci? Păi eu nu mi duc cu ei, că nu vrei să mi duc. Și aia și ție, adică, dar într-un mod, cum se zice, pe și hăi, adică amuzant, știi? Dar până la urmă și chiar tot ca zburai tine, mi înduiam că și ea este de frații Grimm și poveștile și fanteziile, basmele, sunt luate tot din folclor, tot din E sigură. lucrurile care le bânar într-un fel, știi? E Deci, sigură. tot acloții este și partea este de zine povestirii ei, nu la neam spre fantezia și, dar tot din bana lor. Da. Sigura, sigura. Voi să te întreb și de fratele a papului a tău, Vasil Buda, fratele pap Niculachi, cum îi zistini. Tațea că Minduescu că este un hero așa roș care duti și cât lucrarea ta de master și cât simferul a tău, mirachea ta de istorii, zână de pap Niculachi, ți știi. Că și el a avut una istorie mult ahoria, de bană. Se pare că era când se de nevrații în ambele părți luai de la fiecare, una Yeah, de la Papujiru, Mamaia de Cloții și de Oati din Taifa Buda. Partea este de viață, fu ceva în Taifa Buda că toți avură. Paplu că fu pe frontul, așiții,
Paplu Nicolae, fratele lui, fu deținut politic în perioada comunistă și alaltul frate al lor fu și el, cum toți fu de fapt pe frontul, fu pe frontul și fu și închis, prizonier, luat prizonier. A scăpat. Eu fu luat prizonier alaltul frate. Presupun că cum erau toți în perioada spre ruși, adică toți erau prizonieri veșiți. A scăpat toți din pe frontul și bănar destul. Doar dacă nu știu că bână acum alantul care fu luat prizonier, dar în fine, în sensul că vine acasă, știi? Dar toți avură, adică avură nu istorie de asta și una bană de repercursiuni de este, cum le zicem noi. Papul Nicolae e mai mare decât papula meu. El era însurat, deja când vine tu Armonii. Fu pe frontul și după frontul aflai, eu nu știam când eram mică că el fu închis și deținut. Eu adram partea cu închisoarea pe ideea că fu la război, nu că Că era futupolim, da, nu că mai fu și altceva. Da, și aflai mult când eram mare, chiar eram deja la liceu și, cum zice, apoi la facultate mi interesai. Cu profesora mea de la master aveam noi un curs de partea este de securitate și organizațiile din perioada interbelică și până în secolele 20, printre care și securitatea românească, aderată de comunism. Și ea lucra la Consiliul Național de Studiere a Arhivelor Securității de la București. Era una dintre, după aia, mutriara la ea la ani și nu era parte din Consiliul de conducere de acolo. Zdecem ti mutritori care nu sunt dit România, că securitatea era, zdecem, tot un cadru de studii armată de... ținatu de așcheri, nu? Ținatu de așcheri. Da. Era, zdecem, ațea instituții afla, zdecem, ți avea informator, tutuți populația, și îi băgat o hapsi pe aței ți nu era simfuni cu comunismul. Tora asta este mult simplistă, va ști poți să dar mai multe. Nu mai era de război, erau niște legi, era vorba de securitatea statului, practic. Dacă adrai ceva la adresa securității statului. Era din cadrul armatei, dar iar era instituție separat. Ei nu răspundeau, răspundea direct președintelui al nostru, al statului în momentul acel. Nu era sub armată sau sub miliție, cum era de. Securitatea era aparte. Ei după aia aveau alți angajați, cum e situația, angajați externi, așa angajații care erau de fapt colaboratorii, că nu era angajat de. Dar erau din cadrul, adică mai în sensul că erau și trecuți prin miliție, prin armată, adică corp academic, așa ți s-a dat răsculii și puteai de aia să ocupi funcții. Din păcate, securitatea la noi, și numai și noi o avem, pe partea asta de informări, serviciul de informație, este tradus mai la definiția a lui, a avut cam toate statele comuniste satelite de atunci. Și, din păcate pentru noi, funcționa atât de ghine și multul și se extinse atât de mult într-o perioadă foarte scurtă, în care ei asigurară prin manipulări, torturi și de la bătăi, de la să-i închid, să-i urmărească, ei asigurară, în primul rând, venirea a comunismului în Armoniei și România și toată trecerea asta lui, că el în 45, când vine comuniști, nu erau chiar susținuți de monarhii și de Parlamentul de atunci. Dar prin efectiv omorul, crime, reușești să impună și să aducă undeva în alt politic să ajungă și să ei care să conducă. Și serviciul de informare de securitate până în 89, până în 90, ultimul moment. Și ziceam la Consiliu, s-a dat după 99, deci abia după 99,
la noi în România, putea de lege că să se alcătuiască o instituție separată care să studieze este arhive, să intră în arhive, să le dea în primul rând spre deschiderea publicului, pentru că pe noi era vorba de public, noi eram aței care eram acățați aoați. Și Știni, erai deci la master, deja îți putea să te duci la aceste instituții, în scafți cărțile. 2011, 2012, la știți, și a funcționat deja, funcționat destul de bine și a avut chiar în perioada aceea, ziceam, când ne ziceam profesoara noastră, că a avut citite sau, mă rog, luate la mână, practic, acte, pentru că după 89 a început să pună haos și care mai de care să-și acopere urmele, luate la mână multe acte, ei le zățeau ca și kilometri de arhivă, ei și le zățeau de kilometri de arhivă. Și zățeau că pe ce aveau ei în momentul acel, ca acte în depozit, abia reușiră iuva la 30-40%. Se bagă la punct. Atât multe cărți avea aceste Da. instituție a comunismului că pântusonii ni Nici, putură să le nici, ghivăsească. nici trecătora, la fel, că dățeau iar după pandemie, că nu mai n-a fonduri, trebuie să dar restructurări și chiar ei dățeau că rămaseră foarte prea puțini ca să-și adă trebuie. Deci, practic, să fiecare act, document, fiecare foaie, nu vă imaginați că este un document oficial, este pur și simplu un foaie, un A4, un declarație și careva o semnă și își băgă altul ștampila și atât, adică nu e ceva. Fiecare foaie și trebuie și tine să dai legătură dacă este, nu știu, tu dosarul Lantu, că este vorba de Yeah. tine sau de mine sau de al careva, știi? Și Slibați pe radă, tuti da, cărțile astea va slibați în paradă și care va zic că de ahând ani trecut comunismul și noi nica nu bițim să le ghivăsim, nu să trăgem concluzii să că simțiva, nu da. bițim să le arădăpsim pentru Sony. Imaginează că mai și fu o parte din arhivă, mă rog, o clădire care avea, la și țin 89, fu incendiantă, Yeah, deci mai deci foc la o parte, da? yeah, yeah, yeah. Și ne zicea profesoara că profesora ei de istorie, și ții care o și o atrase, de fapt, zile spre partea că ea vrea să dar altceva, ea vrea să dar internațional, vrea să dar altceva și armase o în România. Și tu băgă voluntară, zilă tot așa ajuns și să ducă și citească din și să ducă scaftă din și a început să mai mult pe partea de comunist află și zicea profesora ei că zise că el colabora la nivel atunci când se adră și la noi institutul, se adra și după organizarea după ațel din Germania, după ațel din afară, că toate statele își deschiseră, practic, spre populație, da? Că ei toți au cum și au servicii secrete. Și le zicea că zise că ținea legătura cu cei din străinătate și concluzia lui fu că noi avem cele mai multe acte, documente față de statul, în primul rând, să dea concurența cu Germania. Aha, Și Germania nu este un mic, adică la populație da, mare. da. Și imaginează Care că va zic că noi avem mai multe cărți decât de ei. germani. Mă rog, putem să E, zburăm Germania, iar atunci era împărțită, tu două, e, știi? Dar e, era Germania comunistă, era mai mare decât aveam decât him noi, când eram populația de atunci, da? e. Și totuși noi avem mult mai multe decât au ei în lucruri de. Da, atât de mult reuși comunismul prin teroare și prin frici și prin impunere să te adară un cu altul, știi? Să te, neapărat să te ceri, cred că să ajung la partea de ură încât să n-ai picanții singur și să crezi că singura salvare și singura opțiune este ea. Se cum te zice comunismul că trebuie zbânet, știi? La lui. Bun, Și știi dacă ți-aș cu lucrarea ta de masterat, a cât aș lucrezi cu profesoara asta și cum ajunsești la Paplu Niculache? Tini, știai deja că vrei să mutrești în Hiam tu istoria lui și ți vine ideea cam de apoaia, cum ajunsești la taica ta? ea nu era lucrarea mea de master, că ziceam că noi la master continuam lucrarea noastră E, de licență. deci era la licență. Dar și aveam deja în mintea mea, eu vreau să dar tot pe partea de război, cu războaie și așa, și ne trebuia să dăm un proiect la cursul la ei.
Și a zburăm multul că vine oara, să zburăm în de securitate și de mișcare ale legionare. Și zici, păi și eu avui un pap, eu așa ziceam, din ce știu eu din taifa mea, fratele a papului meu, fu închis în perioada comunistă și se zicea că ar fi fost legionar, de la este plecăm. Doar este lucrurile știam și știam că fu închis pentru mulți ani. După Poli. După Poli, da. Din țintăți până în 60. Știam că fu a hâta, deci mai mult nici nu știam. Și profesorul a început de apoi să ne întreabă. Eram eu și Nica, o fată, care era mucană, dar ea avea rădățini, cum zici, sași secui, adică așiții, de papul ei care și m-a mărat și mai rău a avut bana, așiții. Și a început noi două, practic, să acapărăm seminarele. Eu ziceam ce știam din taifă. Și uite că colega mea știa, adică chiar cât de cât a început tot așa, nu de la taifa ea, a început ea să documenteze. Și apoi am zis și în ea, vezi că poți să depui cerere și chiar toată lumea poate să-și depună cerere la Consiliu, la Consiliul Național de Studiere Arhivelor Securității, mai ales dacă e în grad de rudenie cu deținutul, ați știți că a avut deținut taifă, da, până la gradul 3, parcă, nu mai știu, erau prostii niște criterii, să cere accesul la dosar, dacă se află dosare și să cere accesul la dosar. Trebuie să aduci dovada, era copie după, nu mai știu, cred că ceva, certificatul, dacă se poate, sau de aia să dai partea asta de legătură de rudenie, știi, între tine și el. Și o cerere să motivezi pentru ți vrei. Eu mai ales atunci profesoara mea dă cererea că nu m-aș de este, vreau și de mișcarea legionară și vreau să dar mai departe lucrarea mea la cursul la ei. Și îmi zis, vezi că sunt destule, adică să află, primi și o răspunsul, așa și zis, când vrei să vii, că nu avea cum să aduc, trebuie să studiezi acolo, la ei, la București, este Consiliul. Și zici de aia că puteam în vacanță, în timpul vacanței. Deci am și ușet, că dacă am un cusurin la București. Și mi dus o săptămână de tahina, de când deschidea, până la ora 4, cât era ora de programul de lucru și a lor și de vizite. Până la ora 4, între sala de lectură, și nu eram așa eu, erau mulți care vineau și azburam cu tine dacă când se pe pâinea tăi, i-a întrebat dacă vreau și ei să-și ducă să caftă. Și uite că erau și oameni în vârstă, care vin cu nipoții, știi? Să dar partea oficială de așiții și mă rog, cred că și erau motivați că n-a fost să ai pensie după că fui persecutat și așiții. Yeah. Dar cred că vrei să ai un închidere, să zic așa, nu știu, un closure cu a capitolele prițitricu știi, știi? Tu prițitricu și vrei să afli sau vrei să te ampasi cu niște lucruri. Este mult interesant cum să mutrita la cafiun. La mine, când îi întrebai pe păpânia mea, îmi ziseră, nu, păi trecut chirul la țel, nu voi să știu, nu voi să știu masa îngrăpsit careva de mine, nu voi că trecuși, nu mata angreacă tubana mea cu țiva. Și deci, interesant, mine eram, nu știu, minduiesc că vahia eram niham curioasă, dar ca știi, mas eram tu locul la lor, poate să minduiam și mine tot ca ei. Are care zic voi să știu, are care zic nu voi să știu că nu mata în greacă. Ca fi un are altă mutrită. Ca și poate și depinde prețin tricură, normal, cât de mult, știi, ai și ții. Și după cum le-a afectat și viața mai largă, că lumea nu crede că dacă doar adrar și apoi a lăsat eliberați, gata, zdănăsi. Nu. Nu, erai persecutat până și la taifa ta era persecutată pentru lucruri de este și mai ales să știe foarte, și numai și noi România, adică mulți mucani adrar, știi? Sigur. Și Bun. Ți vizuși de tu dosarul al pap Niculache? Păi, numai lui apărea cel puțin 5 dosare. Unul era al lui, mare, întreg, și alant, că ei îți dădeau de-apoi toate dosarele, îi apărea numai lui menționat. Deci, măcar menționat. Și alte dosare, erau 5 dosare, însemnau că erau 5 dosare deschise la alții inși. Alții inși aveau mai multe dosare la rândul lor, volume, adică și... În perioada aceea, mulți armâniști de la noi, tora nu știu cât de adevărat era, că erau membri legionari. Mișcarea legionară cam prin 38-39 după regele Carol
să încheie și încheie activitatea. Danica mai avea susținători, teoretic. Dar nu știu ei exact cât erau după mișcarea legionară, că credeau, tu crezi, lețea în ideologia lor, sau mai și ideea de revoltă, că nu erau de acord cu regimul cum să adra, știi? E, că nu poți să știi pentru Sony și Pap Nicolae Aton, nu poți să știi Exact. ți era tu mintea lui. El ma Da. era legionar, i ma era maș anticomunistul. Asta vreau să zic că realizai, de aia noi realizăm, că practic toți deținuții trebuia să fie acuzați oficial că încălcau niște legi. Iar Mhm. mișcarea legionară era interzisă. Aha. Și îi băga pe mulți că îi zicea că sunt legionare, a că era, a că nu era. Adică, efectiv, dacă dădeai ceva împotriva Aha. regimului, era automat trecut legionar și era și E. futrit. Adică vizui partea lui foaia lui pentru prima oară când că e fudat și în urmărire, așiții, de apoi când fu acățat de la arestat, era că încalcă legea, că era foarte scrisă de la judecător, la așiții, că încalcă legea cu tare, că este simpatizant al mișcării legionare. Pentru că critică, așa era și scris, critică regimul și aduce instabilitate între E. populații, adică de est. Era vorba de revolte, de lucruri de... De aia, doi la mână, că la cățar, noaptea când fu acățat, cu armă, cu tufechi. Problema era că declarațiile care le vizui, cadrul era cu el și cu arma, cu tufechea este. Un declarații la un este la sergent, adică erau declarații la milițienii care la cățară și de securitate. Zise că o aflară tu curti la el, ascund, da? Îngropat. Tu cadru erau și cartușe. El, când o declară acroții, un sergent ofițer era, declară mai și tufechea și chiar zise, fără cartușe. În altă declarație de la altul, zise că erau și cartușele, dar el nu declară că o avea, că o află tu loc, o declară că o aflea asupra, nu știu cum erau ei trecuți, urmăritori sau ceva de Că gen. o avea, că o avea Papla Niculae, nu? Da, da. A, Deci, deci un zicea că află tu fechea tu curti, alantul zice că era și cartușa, ma că tu fechea nu află tu curti, o află la Pap Nicolae că o avea el, da, care va da. zice că nu sui disescu. Nu, deși este vizui și când mi-a întrebat și ție vizui tu dosarul lui, că și eu intram de la ideea, ok, câți adică câți adră. Mi-așteptam la E. alte dosare, de exemplu, pe alte nume, erau mult mai mari, eu aveau foarte clar că erau urmăriți de mulți ani și că ei dar întâlniri, revolte, dar rost de arme, de tufechi, să dar parte de răscoală, să atace, nu știu, ție combinat, adică erau mult mai clare. Pe când la Papul Nicolae aflai trei declarații diferite, Mhm, mhm. la trei informatori diferiți, care zisire eventuri, descriau ei acroții, momente efectiv diferite, în alte zile, sub altă. Una era că era la el în curte, altul zicea că era după o slujbă sau după un nuntă, nu știu, era vorba de o duminică, erau mulți. Așa, altul zicea că era discuția de la Cazbură, nu știu, eu pe câmpul, la Arad, și țin păru, adică, cred că singurul lucru care era adevărat fu partea că a vrut tu trei aceeași replică, aceeași frază de care s-a agățat. Și că Papul Nicolae, când vine tu în curte la el, primarul și cel de la taxe să colecteze taxele, era foarte revoltat că nu, pentru ții mai vineri, că n-avea ți mai ia, nu s-a drar, recolta nu s-a dră, n-au țis, știe toată lumea, numai și el, zicea de toți, că n-avem țis bânăm și așiții, și voi vreți să luați mai multul, și că era mai bine pe timpul al regelui Mihai, ceea ce Mhm. iar automat te băga că e monarhist și așiții, și că e libera, membru al mișcării liberale sau simpatizant și era interzis, așiții. Și după aia îi zise lui Ștui că dacă mai in la mine în curte, îți tai cicioarele. O să-ți rupi picioarele cu toporul. Și replica este, singura replică o aflai la toate trei declarații. Ahăta. Dar în rest, ți era descris, era complet diferit. Adică nu era că
șalantul și al doilea descrie nu neapărat mot-a-mot, dar măcar știi tu curte, abzei și nu știu ți, sau abzei de la altul, că tot atunci se întâmplă. Nu, era complet diferit. Și după lucrul ăla este dat în urmărire națională. Ansib a anchetat, deci nu arestat, Sib a anchetat că reprezintă, cum zici, că e membru al mișcării legionare și că reprezintă atunci nu era nici acuzat de terorism, e acuzat de terorism în momentul în care aveai armă și dacă atacai sau dai revolte cu tufechea, pentru că la fel era interzis să ai armă. Da, și partea de anchetă și partea de urmărire UDEADR pentru că, la fel, ar fi fost membru al mișcării legionare și că aduce prejudicii împotriva statului și bunăstării, starea de bunăstării și orânduirea împotriva poporului. El presupun că își dea de seama că numai și el era, atunci Sadrau, mai ales din 48 până în 52-56, se trag foarte multe arestări. Deci doar pe lucru că te zei tine de oară că nu e de acord cu ce se întâmplă. Și nu mai zic că, într-adevăr, erau mulți și partizani care reușiră să se adăpostească în păduri și îți ducă și încercau ceva organizat să adară, nu neapărat nu cred că toată lumea se minduia să luptă cu mai mari ca să răstoarnă regimul, ci atunci, pe momentul acela, ei, în hoara lor, știau că nu era să va ghine, știi? Și s-a ascunsi, plecăm. Din Taif, din câte știu eu de la teta, că e sora mai mare al tata, ea are, dacă i-a dat mai mare, ea ținea minte mai mult așiții, știau toți, adică toți știau că nu este ghini ca să buna urmări și așa, și i-am zis că ei nu știau eu să aflu, chiar nu știau eu duzi. Și cred că s-a tras, o capcană, i s-a tras o capcană în ceva, când într-o noapte vine acasă și când vine acasă în curte la el, atunci a fost arestat. Cu lucrurile este. Și fu arestat, în toată noaptea aceea a fost judecat, adică îi s-a dat un proces între 24 de ore, fu și arestat și judecat și fără drept de apel, pentru că te băga să semnezi o declarație adrată de ei și îți vede foarte interesant, se vede diferențele de cum zic eu, de declarații, modul de să zbura și modul să scrii. Papul Nicolae și generația lor nu avea mai mult de 4 clase, știi? Și mai ales că e adrară și în Bulgaria, adrară, mă rog, sculia adrară mucânească, dar trebuia să înveață în așa, vârgărească de acloții și așiții. Modul până la urmă, și de exprimare. Educhește că nu se putea ca un om ca Pap Nicolae, care nu era, să zicem, omul a comunismului, să utilizească toate frazele acelea, mindescu că alea astea de frazele tip de comunismo. Asta nu se poate, că nu înviță România, nu adică era înviță... declarația direct cu eu, subsemnatul și așa, că sunt de acord cu următoarele proceduri și reșiții. Și mi refer până la urmă și dacă ceva de genul, ți se dă, cum zic eu, ți se dictează, dar trebuie să scrii. Ei nu știau să scrie și mi referam de apoi și la țării informatori. Când dădea de informații, cum să zic, și erau efectiv o foaie albă, deci nu era ca și cum, imaginați o foaie tipizată, cum avem noi, știi? Tora. Da, nu, era o foaie galbenă, nu era albă, știți? În care scriau strâmb, nu conta, erau multe care aveau altă foaie, eu să traduceau efectiv. Că nu s-a găsește masera înscrisă de mână. Da, tot erau scrise de mână. Și ți dai seama de la unul la altul cam care știa, nu știu, să folosească, nu știu, cum zburăm noi academic, anumite lucruri, știi? Că nu toată lumea. Și îți dai seama de nivelul de cunoaștere de la unul la altul și până la urmă acloții ațări erau clar adrate de ei din închisori și semnătura era amprenta. Adică semnătura amprenta la noi, amprenta, nu că ți luau amprentele, semnătura era amprenta, nici măcar nu măzgălitură. Păi, la noi, la istorie, când îți țin minte că, într-adevăr, primele voturi pentru Unirea Mare era sub amprentă că nu erau toți care știau și citească. Adică, la nivelul ăsta, dar legăturile, știi? Și săracii, toate procesele a lor, că nu doar a Papului Nicolae, toate procesele a lor erau în declarație, efectiv, tine renunțai la dreptul de apel.
Deci, care e subsemnatul sau până la urmă și cei care cred că când îngriseau este lucruri, vă dați seama, cred că erau amenințați și cred că erau mași bătuți, amenințați, care era scopul să te aresteze și de apoi era ce se întâmplă la ei când îi fură închiși. Era și scopul să anihileze pe ții mai mulți, da? Și trebuia să, să dai cu declarații, să înceapă să dai declarații pe care mai știi, care mai bănuiești de tine și oșiți. Și fu închis, deci fu închis din 50 și se dea de sentință, într-adevăr, pe mulți ani, de nu mai țin minte, că știu că avea trecut, atunci țineam, v-am scris, dar tot nu mai știu. Așa, că eram curioasă dacă scria o sentință la unii scrie pe viață. Adică nu... Titută banato hapsi, Da, nu scria ani de știți? Și el a fost închis, a avut noroc, ca drept parte din generația care fură eliberați în 1961, când dădea de decretul lui Gheorghe Gheorghiu Dej, că s-a Care adresat... vază că vărăzați ani și de tot hapsi. E mai Cam, mult. și să ziceam că nu fură imediat în 61, vreo 62, adică vreo 10-11 ani adră închisoare. Pentru mine fu ciudat, pentru că, iara, eu deja, noi știam de partea de, nu știam de mișcarea legionară, dar știam de partea de comunism cât de cât și de la facultate, mai ales pe se trecură oamenii din închisori în momentul acela, când puții fură arestați. Tu știm de fenomenul Pitești, da, Nașiții, și care nu știți, mutriți, avem documentare și s-au mutriți până și la filmele Toral avem, chiar avem fenomenul Pitești, filmul adrat doar în 2022 și avem și filmul al nostru adrat de regizorul Toma Enache. Tra di 15 anni, tra Da. di 15 anni, Da. Exact fenomenul închisorii de tipul ăsta atunci a fost adrat. Exact din 48-49 fur desființate, cât fur desființate nivelul de a se organiza o astfel de închisoare, cam 54-56. Dar declarațiile a supraviețuitorilor care fur în închisori de este ne arată că nu se desființară și metodele lor de tortură fură groaznice. Până îți ziceam că are raport Papu Nicolae până și din închisoare are raport. Și nu are raport de cum se comportă tovarășul cu tare sau deținutul cu tare. Nu, are raport foarte clar, un adrat că nu și-a de răhati, și că mai trebuie, și că a avut nu știu câte zile de carceră și că mai trebuie prelungite zile de carceră. Și altul are raport când a fost schimbarea de închisoare. El fu, cred că la 3 sau 4, dar la închisori, dar știu foarte bine că fu la Jilava și la Iud, mai mult, și acolo. Și știu că are raport, numai la Iud, dar nu știu de unde, are raport când a ajuns la Iud. Are raport de comportament pentru deținutul cu tare, că le zicea că eu era la ei, era la bucătării, să dară mâncare sau treaba și de câte ori avea, că le zicea raport că nu tați din gură, că tot caftă câțiva. Și lucrul de este era că era menționat la un moment dat că pedeapsa cu carcerea nu este suficient pentru ea. De-apoaia ți știu din Taif, nu știu iar prea multe, ți le mai zăsiră iar la taifa lor, la taifa lui, și tatea meu că ia la câță, cum ia câță, la câțai și eu, dar știu multe din țitricuri, cum zici, țitricuri ei, prizonierii de atunci, cu bătăi, nu gardierii pe prizonieri, ci prizonierii între ei, pentru ca să efectiv să-i umilească și cred că să-i dezumanizeze, practic, prin metodele este, ca să cedeze, să dară ca ei în lucruri. Ma Ghini fu că Papru Nicolae sturnă acasă pentru să... Struna acasă, mă întreba și cum și zici, uite că nu mi-ndui să-i întreb, știi, și pe tatăl la întrebai că știu este că ne zățeau, ne zățea și tatea meu, că când o sturnă, el avea
Zați 11 ani, că tata i-a dat în 50. Și sturnă și află și Papu Nicolae, care e un șcior la Difumei. Dar el când fu închis, Nica nu era o admitație, cred că nici tate, nici șciorul al lui. Și a lui în închisoare nu-i zăsiră țăva. Deci nu-i zăsiră, ca și era și metoda, nu ți-a țăva de familie, chiar să ți-au alte șma, să te tortureze psihic, știi? Și nu știa dacă sadră sau ți are sau ți... Pe când securitatea știa foarte bine de taifa lui, în continuare. Știa de toată taifa, că acolo ți sunt tu să vezi, ți-am și să vezi numai trecută și a taifei tale, decât numai și de el și de miarea lui. Și de papul meu, știi tuți. Și știa foarte bine când vine de papul moș, când vine tu România, eu vine cum vine care era însurat, care nu era însurat, deci la nivelul acel de informare, știi? Și aproape până în prezent ei știau care, ca un șcior luat înfiat de la un frate de-a lor, că câți ani are, cum îl cheamă, adică toate de lucruri de este, dar lui nu-i zăsiră, nu-i zăsiră ceva la lucruri. Și tati că vine, papul meu, papul Vasil, vine de la școală, erau la școală. De luare de la școală, de le căutară să ia mai oaie de la școală, că vine careva să-i vadă. Și dus acasă și îl vizură pe ei. Și tati, doar cum zis, el zicea ca un, na, minduiare, știi, bună, că zicea cu zâmbet așa și zicea și ne băgau toți și ne ciudăsea cu el că ne băgau unul lângă altul și ne zicea dacă îi deosebește, știi, care este nepot și care este șciorul lui. Așiții. Și Papu Nicolache, la câțai și eu, la câțai muri papla meu și el muri de aia, mult de aia. Așiții, la câțai, pe partea de sănătate, pot zic că a vrut noroc că nu, da, dusiră toate lucrurile astea și nu muriră, dar psihic dau seama că dăm seama că doar ei știu prin putură streacă și cum dusiră singuri toate lucrurile astea, că nici de-apoi nu le sunt astea ghini. De-apoi vizui raport cu el după închisoare, prin anii 60 și 5 până la știți că în 62 cum își foi eliberat, și ultimul raport cu el în 77 sau 78. Eu era deja mutat, venit tu cu stanța. Și vinerea mea, păpânia mea vine în 74, cum tati, și ei vine numai de apoaia, 76, 77. Și vine smutare, când smutare aflară casă tu pe aceeași stradă ca eu și de-am eu. Deci eu crescut eu. Și deși știam că acolo și zură, de apoi smutare la șiții, și vizui și anul, tot nu realizam, nu eram pregătită când îmi vizui strada. Deci îmi vizui numai, știi, a străzii și câteva case mancloții, știi, așa zi. Și era raport adrat că cu tare s-a întâlnit cu fostul deținut, și care tot bânează acolo și a fost întrebat de familie, de taifă și zice că e bucuros că are prima oară, prota oară, când era în 66-68, care știu dat la sculii, că s-a înveat, că se iasă de acolo pe servici, așiți, că și-a dat și el de apoia taifă și că dar în viitor, acolo ți iar câția care totul ghini și iasă și la însurat și are nipoți și nu așiți și întrebarea de verificare, care era de foc, era mai zițitora de regim. Și zice că n-are schimbarea țea, știi? N-are țăvație să comenteze, că totul este gay și atât. Da. Mhm. Și practic era, nu fenomenul Pitești, era practic de reeducare. Deci poți să zici că Yeah. și-au atins, sună iurea, dar și-au atins scopul că asta era de reeducare. Să nu mai adară vâlvă, să nu mai adară țeva, să înapoi să-i petreacă cetățeni exemplari în societate. Da. Și tu, taifa asta, ata ju furahânti pentru soni istorii de bană multu zori, vine și nipata mult așteptată care să află cum era chiti istorii. Um, tini ți lipsești tu bană, mă rog, tu la studii istoria
mă rog, studiile politici, tudo este ți leagă pentru să ne disturi și tația că avea legătură cu ce avzești tu tai fata i era Jorge da poia protați avea hari istoria da poia că ți-a și vezi ți tu tai fata. Cred că mai mult de la zboarele al PAP, de la război, frontul, de la bănăriei, la hoară și apoi aflai că lucrurile este, știi, au legătură cu istoria, adică iar să le dau un context. Dar din mic eram curioasă, adică băgam întrebări și a avut și era oportunitatea când aflai, amintai Tora, cum zice Paplu, unde a început să dea schimbăiesul de modernizare în viața noastră, eu și Paplu apucă câteva documentare la posturile străine, cum era Discovery prima oară. Și a început să zburească de război și cred că de război de protul Poli și al doilea sau Așiții și știu că Paplu fu pe Așiții când iar mi-a dat atentul zice, uite, Mutrea, aiestu cum fu la noi. Nu ca și cum din filmele, știi? Așiții. Și normal că, cred că atunci a fost pentru mine cliculațel că, știi, romantizarea, cum ți știi, uite, e altceva. Și apoi a început Paplu în 98 muri. După a început ușor, eu să mă trăiesc singur la documentare. La liceu a început mai multe întrebări și mi-a dat hari să șed cu profesora de istorie. După aveau legătură romanele noastre, care începeau să ne dea și la nouă pentru la liceu, aveau legătură cu exact cum bânar românii în anumite perioade, că până la urmă și romeții și pădura spânzuroților despre tu despre astea zbrăscu. Și îmi plăcut de câte ori aflam și mai mult, tot aveam legătura că ziceam cum se știe. Ia mă, și la mine tu taifă, s-a întâmplat asta. Adică începeam să dar legături și sau identificam, zici, unul dintre ței fuși Paplu. Papu Nicolache, Papla meu, ei tricură și nu mai ei că tricură direct, taifa lor că tricură. Eu știu că ți aștepta că ții tricură la ții 2 ani, fură persecutați la nivelul că Papu Nicolache era dat dispărut. Nu mai își vine runoară să întreabă dacă știi ceva sau mai vin o noapte așa câta. Nu, în 2 ani de zile sunt mutară aproape la ei tu curte. Tu că să bă. Vin cu ineau noaptea, nu conta de zoo de noapte, să aducă animalele să pască să bea apă la ei. Ei nu putea să câțiva, știți, da, într-un câțiva al lor, băgară cășării după câțiva meși și deci băgară pe un om care ședă permanent acolo țitul curte și l-a întrebat care e noaptea, care câți dorm în casă, câți măcă, le misurau misurul din hambar care a țel cernat, adică da, când trebuia să dar mâncare. Și practic miarea lui Papu Nicolache, da, ea era singură. Și apoi lava un șcior de și era singură și erau până își băgau și minduiau că în iare cât poate mâcă. Adică la nivelul ațel de, știi? Și la fel și taifa de păi, papla meu, câți erau în casă, adică la nivelul ațel de, cum să spunem noi, cercetare, știi? Așiții. Și fură și fură și cred că 2 evenimente, dacă am zis Teta Gheni sau cel puțin un, când vin rășhoții furii peste ei, peste ale, le luară tot, se însemna exact zestrea care îi ducem noi, că de apoi mi înduiam eu că maia mea, Buddha, nu are pe lângă costumele că nu mai le aveau ele, dar tot știi din porturile noastre, cum mai aveau alanti mai sau așiți. Păi ți mai aveau când o lor le fură unoară, a doua oară le fură tot zestre pe care trebuia să dar pentru fete și ale fură și mai dar doarele ca unoară. Adică la nivelul ăsta de persecutare. Și numai și ale. Deci toată lumea din hoară care știa să știa ceva sau aveau, că erau mai mulți din hoară care erau urmăriți, anchetați. Da. Și la nivelul când mai zici aceea calitate, când îi zici că în 2011-12
că eram și bucuroasă că mi se acceptă și mi duc la Consiliu, ca și Citescu, de ieșiți de Papa Nicolae și reacția ei fu, deci prota efectiv, și tot mi-aduc aminte, când o zis sezonarul că nu, nu trebuie zis că a fost pap, a închis. Nu trebuia să ți este. Și eu care eram bucuroasă, cum ziceam, să stai, că stai să vezi vizui și stai să vezi aflai și în sensul de, știi, e ca și cum este adevărat ce spuneți voi, adică e ceva palpabil, este ceva, uite acolo, zi, dacă e scris, e ceva palpabil. Și nu să va până să proceseze așa, ții, dar tot acum mai zburăm, și chiar aveam zburută și anul trecut, nu mai are, cred că, reținerea ațea, știi? Dar, Protaoară ți este frică, că bănaști tu în lume, eu da, asta da, este situația nu lipsa de țării. da, da. Noi, pe narga na prokem de BTC ta emisiei, ma voi prota asti întrebi de tini, că până ora zburăm de istoria tal fia tali, gini, zburum până să nici de tini, că tini ai mira că te istorii și zvedi lucrul ăsta. Până să tu bană nu adrași ca, sistem ca zânati istoria, Mm. tora ai lucrezi la emburlechea atașa nicuchirului tău, aveți doi emburlechea voastră și lucrați voi. Mașcă, până Sony vai zicem praxa umanistă, digamos, do que ești tu altul țiva, tu activitatea ta de voluntariat. Poate vrei să ne îți dau zboare de lucrul la tău pentru Sony de snafea, de Custanța. Tot de la liceu, când începeam să bag întrebări mai mult, ne vine, cred că, Crucea Roșie, protaoară, la noi și luăm legătură cu voluntariatul și de la mi-am greșit, tot azi vreau îmi dă seama că nu se duce de Liga Navală Română de la General. Liga Navală Română, la nivel nu neapărat voluntariat, dar totul este o organizație, adică protoare când la legătură este de organizare și să dăm altceva. Și asta iar era partea de istoric, era partea de naval, maritim, dar tot partea de armată și tot de la poveștile lor, când noi ne adunam cu amiralii prin profesional de biologie, ne adunam la Academia Mircea cel Bătrân și mai mult să ne zic partea de biologie maritimă, dar, na, era război, nave, adică pentru noi niții era ceva îmșiat și ceva curios. Și aveam mici proiecte, că atunci începem să ducem la profesora când ne văzut că avem noi atâția ficiurit, vrem atâtea mult întrebări și curioși, ne-a început să ne bagă profesoara de istorie să avem mici proiecte, știi? Adică să citim și să, dacă avem cum să se aveți pe oamenii care erau și oameni amirari în rezervă, deci bătrâni, cum erau papea mei, și care fur la războaie, care fur direct implicați, că fur din armată de tineri. Și începem de pe aia să zburăm din Dobrogea, cum fun în al doilea război mondial, cum participă în al doilea război mondial, cum fu atacată sau cum fu implicat maritim foarte mult pe lucruri de genul ăsta și de acolo a început, eu cred că mai mult când zicea de nevra cum doarea mea spre istorie, să dar mai de pe aia istorie. Lucrurile astea le aflăm că să dară sub cadru și de voluntariat, deci nu eram obligați sau ceva, cu Crucea Roșie prin ei, avem legătura și la Crucea Roșie la liceu și era pe Crucea Roșie băgată pe cazuri sociale foarte mult. Dar ei ne vin în răprătoare să ne zică parte de prim ajutor, de lucruri pentru noi. Și ușor, ușor începem să ne implicăm și în activitățile care se aduc pentru grădiniță, pentru uniții de la centru de plasament, pentru Crăciun, să le adunăm daruri, să adunăm sărbări cu ei. Și câftai în continuare, când eram și la facultate, câftai în continuare să mă duc la voluntariat, să mă duc ceva într-o organizație de tineret cu care a dat lucrurile este. Și de ISEC Constanța, care era sunt umași pentru studenți atunci, cât fu eu studenta, trai parte din organizație, eu sunt bine foarte bine și cu facultatea care o adrai la nivel de mi țară cum să organizăm
activitățile, cum să organizăm proiecte, cum să depunem proiecte, să obținem finanțări. Era și prota oară când a început, România era Uniunea Europeană și primeam foarte multe finanțări pe ONG-uri. Și mi-a cățat, zici, ghinic, na, învățai partea de cum îți cercetezi multul de la noi, de la istorie, la ei partea cum să zburăm, cum să ne organizăm și da, poate puțin DPC, facultatea, că este era scopul să student, că studentul în organizația ISEC, iar nu putut și dar hate. Și a început să mă implic scaftul alte organizații de Constanța de la noi. Tot prin voluntar, că unoară avem noi un zbor așiții noi de la ISEC și cred că toți ONG-știi, odată ce once you are ISECer, you're always ISEC. Odată ce ești în voluntariat, rămâi toată viața ta. Tot n-ar Voluntar. cu să mai și cu lângoarea asta Da, când da, acuriești să dar da. țiva tu în pare imșat te alți Da. țari hari. Și după aia drai cu Fundația Noi Orizonturi prin profesorul meu de la facultate, un alt profesor, care ne vedea că eram activi noi de la ISEC, eram din mai multe, eram în Universitatea Ovidius, dar eram din mai multe universități și mai multe facultăți. Și tot ne vedea că tot adram conferințe, invitam oameni la conferințe, noi, că noi studenții, știi? Organizam toate lucrurile astea, organizam proiecte zină studenții să și dară o afacere sau să înveață să dară o afacere cu mulți de la băncile noastre, directorii de la bănci, de la anumite firme, antreprenoriate și schimb de experiențe cu studenții. Și mi vezu și zis că atunci era un proiect demarat pentru liceu, și mi-avea explicat să un fel de ISEC de manic, doar pentru a ți maniții. Și dacă vrei să-i coordonezi echipa unui adrat practic dintr-un liceu, la un liceu dit Constanța. Și pe timp de 2 ani cadrai cu niții de la niți, că nu erau niți, erau deși ei destul de mări, era de liceu, de la Mircea cel Bătrân. Eu iar la fel adrăm proiecte pentru comunitate cu copilașii de la centre, cu să dăm curățenie cu Constanța, cum să dăm awareness, că de-abia de atunci început și la noi conceptul ăsta la noi în România și Constanța, să dăm conștientizare, partea de mediu, de partea de să fii responsabili, să consumăm responsabil, tot ce înseamnă resurse și șiții. Și într-un fel era un exercițiu foarte bun și pentru ei, că tot așa și atrau abilitățile este de organizare, de organizat proiecte, de organizat. Când ducem noi la o organizație, lucrurile este nu le folosești doar într-o organizație de voluntariat, le folosești de pe aia și tu bana ta, tu eta ta și la lucru eu te duci tine. Poți să E, le... asta vreau să te întreb. Tu ai să ți dukești să convițași. Mi descu că toată activitatea asta de arădă psearii, cum ahruhești un proiect, cum îl duci mai larg, cum îl închizi, mi descu că asta este ți să dar tu îți Evaluezi, lucru. cum evaluezi proiectul acela că a avut impact, că n-a avut impact, cum de-apoi ușor, ușor a început eu să mă ocup de organizație de voluntariat de sucursal la noi în Constanța, de Auraion. Și deja pentru că aveam trecut prin, adică cazuri sociale, sunt multe organizații care dar cazuri sociale, pe cazuri sociale, exact, ți-a dar, cum mintini, cum identifici o problemă a comunității. Și dacă tine proiectul tău la care te gândești tine e ceva real, e răspunsul real la problema ți sau ea stima și că erau și lucruri de genul, hai să dăm proiecte mai să le dăm sau hai ca să luăm un paradis pe proiecte mai să le dăm, știi? Și la un moment dat la un moment dat chiar de la început, încep să înveți destul de bine, arăzile este că dacă vrei un impact real în societate, nu e cu ceva mai de fațadă, nu e cu un lucru mai ca să-l adrăm. Și apoi zici că ți-am să dar lucruri sau că ți-am să schimb. Sau să știi, sau să înveți din experiențele alante, că bine, ok, tot la strâm iara lucrul la estul, dar la drăm maghinii sau e nevoie să lucrăm la altceva, la punctul A, să lucrăm mai mult ca să mergem la B și tot așa, știi? Și în continuare, mi bucur că reușit eu să pregătesc cu și noi, generația mea de bicycleri și de voluntari de apoaia, să pregătim
alți tineri voluntari care vor să adară și care sunt implicați și au dorința să adară și ducă proiectele de poaia largul, că să-ți vede prin campaniile care încă se desfășoară de la an la an. Mhm. Cum ziceam, pe Constanța cu United Hands și cu Aura Ion aveam adrat de la proiectul pentru copilași cadourile de Crăciun, zâmbet într-o cutie care de acolo din diferite denumiri, dar era ideea să adunăm într-o cutie așa cadouri pentru un copil și pentru că are parte dintr-o comunitate mai mare de 120 de copii adunam, trebuie să aibă toți aproape același cadou, nu sigur chiar atât de diferit, unul să aibă... Când dați piškesli te Crăciun Da. să nu un să Mai aproache multe, mai multul și altul mai puțin. altul care mai puțin. Da. Idia Rețea, piškesli. da, detalii. După aia era, Ighineză și zic că hai, te ocupi tine de un cadou, dar noi trebuia să adunăm cadouri pentru 150-300 de copii și le adun, ție. După aia apucăm cu ideea că hai să le adunăm pentru țiburiții și că eu, dacă fui copil care nu duci lipsa de țiva, da, avea oportunitatea să-mi mântuiesc cu la țimea duții moș, papă Crăciun, știi? Ei nu au avut oportunitatea asta și chiar să le se îndeplinească. Și de la an la an tot, schimbăm, venim cu alte idei, alte metode și mai mulți copilași, în serpare și mai mulți copilași, până la lucruri ații din București, că au raioane sucursală pe România, ații din București vineau cu lucruri ca să aducă la nivel de țară școlile care aveau nevoie de îmbunătățire, de acoperiș, de bănci, de ghiozdănele, de rechizite. Și la un moment dat este, când mai ți pițăm, provocarea cum, cum a dat tine față la toate lucrurile astea, pentru că e ușor să zbrăscu cu tine, de ți-ai tine nevoie sau de ți-ai vrei tine și deși adrăm cu atâția ficiori din atât de multe centre, în continuare un alt centru, dacă azi în Tora, nu poți să zici ca să la fel ca la anticentre, aceiași copilași. Mm. Și trebuie să știi cum te apropii de ei, ții pe care întrebi, cum întrebi, ți au lipsuri, plus și multă conștientizare a voluntarilor care ne-au și ne ajută, pentru că din centre, majoritatea lumii și donatorilor care ne și vor să ne ajute și ții, iau impresia că ții din centrele de plasament sunt toți orfani. Nu sunt toți orfani. Au părinți. Avem centre de zi, nu avem doar centre de plasament permanente. Aței de zi sunt cu taifele lor, da? Dar taifa lor trece printr-un moment mai dificil și are nevoie de asistență socială și ei ca taifă, dar și niți. Și la mână niții care trec sau sunt în centre, cum zic eu, le lipsește partea emoțională la multe lucruri. Dezvoltare de apoi în mașini centru. Unii sunt mulți crescuți din niți în mașini centru. Normal că modul de relaționare cu caminii și ca tine n-asibă la fel și la ei. Și da, trebuie să știi cum îi apropi, cum mă zburăști, nu trebuie să te superi poate, nu știu, de reacția lor la anumite lucruri sau așiții și auați avem și multul psihologic, zic așa, multe de pregătiri Yeah. și voluntari pe partea asta, știți. Că noi de-aia luăm contact cu ei direct la dram și să dar în continuare petreceri de la sărbările de Crăciun și de Paște și de 1 iunie, mai avem și pe lângă. Ori vrem să organizăm pentru niște nieți, îi luăm din un anumit centru sau din o anumită lună și care sunt o ziua lor de naștere, toți, așiții, ori în alte evenimente să ducem, nu știu, la excursii, la munte, la diferite jocuri, să joacă pe plaje, handbal, joacă volei, să dar concursuri culinare, scântă sau așiții și practic chiar cât avem nevoie de educatori și învățători care sunt cu niții la școlii. Și trebuie și pentru nu și pentru ei, cum te apropii, cum organizezi, cum zburăști. Da.
Care mindește că esti najmamarli amintatic pe partea asta de voluntariații la Voșpântora? Mm, Proiectul momentului îți pare că delihea adrațiva bun, ți faci, ți ajută, isnafea, ți ajută niții, fua și vără momentul îți zici, a, asta delihea ne și gine, n-ai mam șatlu. Na, pentru mine, știți, pentru mine sunt multe, știi, de la momente niți până la lucrurile mari, cum zici, pentru mine contează mult că avem continuitate în campaniile pentru de Crăciun, care întulțim la niște copilași și mai ales că să învățăm lumea, să ne caftă pe noi, mi sun în continuare pe mine și îmi zic când se apropie de Crăciun, unde mă duc, Eu de împărați. da, să ajut neapărat. Și este iar partea de ce îmi place, că nu, a început să, adică să conștientizeze că nu e vorba mai și ca să donezi sau îți dau de parați. Și nu mai ne zic că ți mai aveți nevoie, vașiții, voi mai dați evenimente de estic, când după șozin, să cântu sau să-i ajut să deseneze, să dăm lecții. Adică a început lumea de eu, nu, întâlnind lumea avea impresia că trebuie să facă parte din organizația X, știi? Neapărat ca să dară, știi? Să ajungă acolo. Și nu este chiar așa, și că nici nu ai cum să impui la toată lumea să dară parte dintr-o organizație sau, știi? Și Poți să ajuți și pe mapțân, poți să da, ajuți și că ai dau să hăți peste mână, ci poți să exact, le dai te niții, da, ți nu știu să da, îngrăpsească și ai va investi în și să da. îngrăpsească Dar, să faci să membru exact, să masă dăm lecții cu ei, să dăm, avem multe fete tineri care își adrară de la litere, că, apropo de litere, care își adrară nu de practică, pe partea de est, și a început răzinul pentru practică și își dau tot vera de aia, ca zinul cu ei să dea lecții de limbi străine, de activități în limbi străine, de șiții. Și poți să dai prin multe, multe, multe alte lucruri. Nu reuși într-adevăr, dar fu ideea și îmi plăcu că avem o chestie maraton uh, și poate să reușim la un moment dat să-l adrăm până la capăt. Fu legătura dintre copiii de la centre și azilul de bătrâni. Și partea Mhm. aceea era prota oară când ne așa de mult. Noi mai ne la azilul de bătrâni individual așa, dar nu ahâta. Deci, nu știu, nu ne cu ceva organizat în afară de să aducem pachete sau de, nu știu, să-i colindăm, știi? Și era prota oară când era prin azilul de bătrâni cu, la spre Vera, și în curte și în cu cilimeni. Și îi vezi că, într-adevăr, e pe bune lucrul ăsta, când vezi că îi schimbă pentru oțele câteva sihăți, că și tu acolo îi schimba și pe ei cu tot. Deci, râdea și doamnele de acolo, țică, nu mai știu de care, na, Maia, și țică, gata, uite, nu mai doare, a uitat de durere de picioare, de ele, doar și de azi ducă să alagă cu uniții, știi, prin curte. Și era un lucru, niții care, iar ei nu știau ce înseamnă să taifă, cum crescut eu, de exemplu, poate, știi? Pentru ei a avut și la început, avem niște frică de cum să-i pregătim, cum țineam, cum a se poziționeze cu adulții bătrâni. La partea de respect, la partea de, nu știu, tot așa să zburăști, să știi cu ei. Dar e uimitor când din lucrurile astea și din lipsurile pe care le ai, totuși oamenii ăștia să știu să-și află, cred că prin suferința ți-a, să aibă legătura. Adică, nu zici, în câteva sihăți, deși la început nu era că lăsim lăghinișa și dăm acolo multe, noi nu știam, mă zburam cu colega mea, nu știam cum, hai să închidem camaonia, îi vezi de onoare că gata, s-au împărțit, toată lumea avea, era într-un grup de țiva, erau țiva, toți erau ok și de mașiții și apoi ți-am colega mea și zici, pe și noi ți-adrăm. Adică știi, ți să adrăm. Da, nu este o... O, ți proiectul și esto. Să adus de adun oameni ți sunt tu mari ilichi, nu? Ți au bânata hântu și Mindescu că zilele sunt o lunță, ei, Da, ma sunt la azil, care vă zic că nu sunt tu casa lor, nu sunt tu cu da, taifa lor. Sunt da, tu cu alți auși ca ei, ama bana este, bana este zori, Mindescu. da. Când nu ești cu taifa ta. Și să-l aduți niți care și ei sunt
au una taifă care are probleme, care are bilei, ei nu au Da, da, taifă și da. se adus de adun. Și este mult umșat și tați iniții să vadă cum se știni, cum zburaște un om care are 70, 80 de ani, Da. ți poate să zică, ți poate să învață. Da, este un proiect mult umșat. Cele mai multe reacții și mereu sunt de la oamenii la care nu te aștepți. E, Um, iar centrele de copil sunt mai șniți, da? Avem în centru de copil de plasament de la noi din România, legea este că are dreptul să te protejeze, să te țină până când o depisește tine sculia până la 26 de ani, ca și hima noi trecut student până la 26 de ani. Da? Ca și cum cea mai lungă este medicina, nu? e. Problema este că trebuie să nu mai știi să te susții tine. Trebuie să iei din jurul tău susținut ca să te pisești în sculii. Da? E, dar vârliga, e. Da? Da? Cât de greu este pentru noi, care iar avem, nu ducem lipsă de ceva. Pentru ei e mult mai greu. Și de aceea mulți săraci de la 18 ani, când sunt adulți, da? Dar ei nu mai se duc la școală, abandonare, de aceea sistemul, într-adevăr, le s-a dat o ieșire, dar într-un fel și-a mânat de pe ei. Și de poate că avem mulți tineri care nu se integrează în societate, știi? Dar avem și tineri care, de cel puțin eu cât ai un student, atunci era studentul la medicină, și un șcior care se pregătea, da, la facultate, la Politehnică la Voitu, București, și reușit. Adică este care eu direct ați vorbit cu ei, știi, și mai erau în sistem și știu cum se au fetele de lucru. Și de obicei când te duci la astfel de centre, ții mării de lăturați de 12, 14, 16 ani, iar imaginați-vă de ții din ei, prin poate din bănar până la vârsta țea, într-un taifă care nu știa să organizeze ca un taif, să ca un taif, nu mai țin de iubire, ci efectiv nu poți să le zic bănară ca un taifă, da? Ei nu au conceptul la țel. Și normal când duim, de apoi băgați într-o instituție, eu, din păcate la noi așa este într-o instituție, într-un casă de esă, trebuie să sunt, cred că dacă sunt uzați, ea se băghine, dar ei sunt mulți, sunt țin spre 20, 3 zăți și ceva, da? Și sunt mai un psiholog de tură, sau cum au asistent maternal, cum sunt ei trecuți, mașiții și îngrijitoarele. Ți poate să dară 3 oameni, da? 3 mieri, că de obicei sunt Te mieri, hingiți niția. atâția, fiecare cu nevoile lor. E. Normal că aveam, și în continuare cred că să avem într-una, normal că ții mării au, iara, depinde de eu sunt, cum sunt, au o altă dezvoltare. Mulți dintre la 12-14 ani, te zură atâtea și trecură prin atâtea de zis că nu băna eu, tu e ta mea, știi, bana mea. De obicei, ții mării erau cei care au o înverșunare față de tine, de când te duci. De la felul cum îți zburăscu și Nu te aproache. da, da. Și nu neapărat de, noi zicem imediat destul cum este respectul, partea cum ați spus cu urât, știi? Nu neapărat la modul la estul. Și, în primul rând, mulți dintre ei au și dreptate, că cei care bânară din Isa cloții nu vor să se apropie de tine pentru că nu vor să se implice emoțional. Că tine vă sfuți, tine vă ajuți doi Da. meși și apoi vă sfut, vă Care vezi de doi bana mei? ta. Asi băghini. Câinii au mulți, din păcate, uite, nu pot să greșesc, am și multe momente îmșate, dar am și momente de a și nu, știi? Și era iar într-un iarnă de est și de noi, datorită tehnologiei, aproape dreptate până la urmă, datorită tehnologiei, noi așa ne adunăm campaniile multe de parăți și sponsori care vin la noi, da? Și adunam cadourile pentru niți. Și aveam date toate cadourile, deci toate lista era gata, trebuia să le primim ultimele. Și dar mai aveam alte lucruri de dat și noi le duceam de obicei, organizăm un serbare, ori la centrul respectiv, dacă sunt de mulți, ca să nu uităm de, ori încercam să adunăm pe toți. Și dădeam atunci cadouri. Și era una tante care mi suna era așa lucru, de 3 zile tu mi suna că ea vrea neapărat să-i dau, așa era trecut un copilaș, ca să ia cadou. Și A, zic, ea vrea să-mi cumpără pișchesi, doară-te un ficiuric, să știi bă da, care da, este ficiuric. da. Și ca și era, trebuia să alegi, aveam prenumul, da, și vârsta, dacă ești ori feată și Mm. dorința era atunci și lumea ne zicea că pentru acela să iau eu sau așa și știam de apoia că avem. Era Moș Crăciun, Moș Crăciun pentru o dorință, practic. Tine erai moșul care îndeplineai dorința.
Și aveam dată tuti, zici, tuti din lista aia, tu șciori, aveam dată ficiuriți. Și insista, era la telefon, adică mi referam că era, cred că pe la început, așa, de zi mi-a rămas în minte, că era, dar te rog, vreau să ajut și vreau neapărat. Și ziceam, păi nu, că dacă e, vin și aleg eu și vă aduc eu unde să vin. Și ziceam, zici, nu are, în momentul ăsta, zici, n-am țis să dar nică oară cu tine mai pentru un copil ca să aibă două cadouri, la fel. Zici, pe momentul zici, n-am țis să dar cu ele, știi? Deși după aia mi gândeam, zic, pot să le iau și așa, dar eu, zici, n-am țis să dar cu ele. Și zici, uitați, puteți să ajutați și altfel. Și era, păi nu, eu vreau acum. Acum vreau să dau și acum. Și enervat și dată zici, doamnă, știți, copiii asi bacloții și vorba ta, știți, mersul la lantul, știi? Care va zic că când vrei să ajuți, nu îngreca cât mult tu că vrei tine să ajuți. Nu ești Da, tine acelul tu trebuie să ai. protisi. Da, Tu vrei să exact. ajuți, este tu protisi acel ți vrei să-l ajuți. Și pentru Sonic, care tu ficiuriții au pișchesi, poți să la dar una pișchesi tu hinar, tu scurtul, tu altul mes, tu marțu. Da, Nu la exact. dar de Crăciun, la dar altă oară când tu îl mai agreșește. Și pentru Sonic, cum zic, are noi mă câte ficiurița ți nihea mamăr de des Exact. paspră nu va pruchea și lișor, tățea că avea văzut atât mulți oameni ca voi care hirea, ajutau oară și după aia nu mai era aici. Și părea că sleagă o năsuțată și după aia nu mai hirea, nu mai zicea ceva. Până Dacă la ideea, cum ziceam, că trebuie să pregătim voluntarii să zburască la este, mi înduiam, mă de aia mult, cum am rămas și când mi duc și eu prima oară la centru. Așa că eram mică, da, atunci la școală și prota oară. Și era un nic care na, ne jucam noi fratele, că încercam pe grupe ieșiți și unul dintre niți s-a găsit efectiv în brațele mele și zicea, să mă ia acasă, cu tine nu pleca, știi? Și nu puteam să că eu trebuie să plec, nu aveam cum să zici acasă, dar era, dar o să mă întorc. Și era când să-și va fiecare zi, tornul. da, am întorc, și când în fiecare zi, și atunci profesoara mea mi-a știi? Zice, nu poți să le zici asta, adică Nu nu. poți să ți nu este delicia, nu poți Da, să-i dăți vazin în da, cafezou când tu știi că da. nu vazi în cafezou. De atunci mi-a rămas, aveam 13, aveam nașiții, protaoar când uneasim la un și de atunci mi-a rămas că chiar eram supărată pe profesora mea, că nu ne pregăti pe noi. La E, cine zăsi, la ții că cum ți se bacloție, adică tu ne explica, dar nu ne pregăti, adică eram eu supărată că nu ne pregăti pe noi și de aceea sunt foarte mult să-ți pregătească voluntarii. Acei care, într-adevăr, mai mult, că ca să dăm un astfel de eventul la șiții, mai ales doar tot ziceam de partea cu cadourile, sună ghinic, că m-aș dar un postar nu pe Facebook și atâta, una listă și nu e chiar așa și care implică, depinde de cât de ai, mai mult în lume. Da? Mai mult în lume că trebuie și să dai la altul, să zbori să răspunzi la toate mesajele, trebuie să adun cadourile de apoi aia. Plus, trebuie de minte cu centrele, să adoresc centrele, să iei dorințe. sigur. Și nu poți, eu să dar lucrurile tu, știi, am nevoie de ajutor. Sunt mai mulți oameni și tu îți lipsește să pe unul și să știi bă, că nu Da, poți să le exact. tăxești aniților, ți va ți Da. nu va să dar, ți nu este de lihia. Exact. E voluntară și sunt una de, cum înseamnă, de lungă durată, și și ținui, este o ambiție și de la ISEC, adică ținui foarte mult și mi hârsește că îți duți mai departe, adică pregătirea este de voluntari pe partea de cum să te comporți, cum să răspunzi, să evaluezi un caz cât de cât, pentru că mai avem viara când zuțea numai și de obicei sunt foarte multe când este zvâlvă să dară când este, eu nu-mi plac aici, când e de Crăciun. Când e de Crăciun să dară cât de multă vâlvă. E din oară toată lumea va să dară pișchese, din oară toată lumea și duce Atunci, pica. sau atunci apar toate poveștile, știi? Când omul acela era fără casă și până de Crăciun, adică numai de Crăciun a rămas fără casă, da? Nu numai de Crăciun și din afară sau așiți. Știu că era un mare de ăsta și eram noi de tag pe Facebook și ne apărea într-una postare cu un interviu la un șcior sau în familie, nu știu mai țin minte, și ție că le ajută becale de pe aia, de la voi București. Și ne dădeau, era la știri, la Pro TV, unii luau interviu la voi la un metrou Așiții și se nimeri și un șcior de estul și ne zice că n-avea, nu știu cum a întrebat și într-adevăr era live. Așiții, că nu se avea pregătit reporterița, că n-avea treabă, nu era vorba de el, și că n-avea casă și că muncește pe eu și așa și noaptea nu știa să doarmă, știi?
Și am tot tăbuit, deci știu că aveam primit la mesaje într-una, prin toate organizațiile care aveam eu legătură, că de cazul acesta să ajutăm șciolul. Și între timp acolo pe cale cu ideea de casă și cu asibă și așiții și de chestii. Noi, eu, tot acum aveam deja experiență, prima oară și de-am potolesc cu lumea că ne suna lumea că v-ați da azi, deschidem noi cont. Și zici, păi stai puțin, eu fiu cu Constanța, nu în București, da? Trebuie să iau legătura cu omul acela, adică nu pot de... Și tot și era lumea foarte supărată că nu pot eu să-l ajut sau nu vrem noi să-l ajutăm. Și zic, păi nu pașiți să dară, adică nu poți tini doar că vrei să tini și era, păi poți să iei legătura. Zici, păi cum să iau legătura în primul rând? Prin care să iau legătura? Că copilul acela Ei, avea un telefon. Zici, că avea un telefon. Dar după aia era că după un mes și ceva, a apărut că era la televizor că el nu poate să întrețină casa, da? Nu-și află loc. Și noi deja v-am zburat pe lucruri de genul ăsta, cu voluntari, că și noi de multe, ajutăm mai multe familii care, când vin raoații, poate la foară sau că e certară cu părinții și nu știu ți de din afară, cu tuscuniți și până tu cu stanța și durniră prin canale și chestii, hai să le aflăm în casă. Noi ne dăm seama că omul acel trebuie și să lucrează de aia și pentru casă. și v-ați luat ajuți cama de apoia că nu are cum să-și plătească Da. facturile, Adică adică este un numai și copus mamari, diți exact, timindește. adică tot acolo nu era mai că îi dau în casă și atâta, știi? E, Ia, dar când ați așiți, avem și cazuri care și nu ne ieșiră, adică la nivelul care noi le deam tot și ei tot nu duceau de aia să muncească, ba să schimbă locul de muncă, ba și deja intră în niște lucruri, na, ți știi niște responsabilități legale pe niște sigur. chestii, știi, și ți nu este, nu s-a dar rămași pe lucru că, ok, îmi ocupă parolul și îți dau și atâta, știi, la lucru. Este un corpus mult mai mare și testa pentru Sony este un zânati, să ești asistentul social și actare, adică nu este ceva ili șorte adrari. Lipsește să Și știi cum să multul dar este lucrurile. și pentru ei, nu zicem, e multul este și pentru oamenii care au nevoie. Deci nu te aștepta ca omul acel, cât zici tine că îi dai tot, într-un scurt de restul timp, ca și cum și mă duc la doctor, dacă eu iau tratamentul ăsta în 3 meși și asibughini, nu te aștepta ca cel gata, 3 meși, gata, se picioare, se bătutul, se bughini. E, Nu. Da? Ei de apoi au și a lor niște mileți că, na, poate, nu știu, din cauza că de-a dreptul băutură, că mai țin tot la tineretul, cu droguri și cu chestii. Ei nu știu altfel de bani, ei nu știu, la primul eșec, ei nu reacționează ca noi. Când e. mi supăr niheamă, mi duc și, nu știu, mai beau un cafe, mai și niheamă așiții și azbrăsc cu mine și de gata de apoaia de mâine se băghini. Nu. Deci nu toată lumea trebuie să adară sau să aibă după aceleași milezi cum fim noi, știi? E. Trebuie mai mult de muncă pe partea asta, știi, da. Dana, noi ne apucăm de bitisita mobetiei. Noi, ca fioră, tu bitisita avem trei întrebări scurte de oaspiția noastră, așa că vale baga este întrebări, va ți le zic și aia. Prota întrebare este, masai vă zbor armânesc cu ținai mai mult țari hari. Tu mi îndoiam că se știi la zbor și mi-era și ți cât să aleg, cum să aleg, dar cred că tot rezum aș la Crios. Mhm. Pentru mine, în momentul în care ai hitini împăcat cu tine și pentru hitini hrios pe tine, așiții, poți să adari lucruri multe. Poți să adari multe lucruri și poți să adari drept dovadă că, na, de la familia Buddha, cum nu ai exemplu, că poți treci prin ahâtea și a se băghi. Poți să înfrunți, cum zici, toate lucrurile care e. Și cred că soluția sau rețeta se, nu știu, și eu Minduescu, că trebuie să tine curios pe tine, cu tine, știi, împlinit. Bun. Ai vără măcar ar rămânească, ținai mai mult țari hari. Da, târhânolul cu pâine din necate și cu cași, adra din maia mea. Ea adra și târhânolul, ea l-a adrat tot veara sau când trebuia să adar, că știu că trebuia așa de la soare. De apoi tu curti, știu că era, întindea pe acolo, ți-ai pisul curtea, cu târhână ca susucă și după aia al băgat un saci de pânză și mult, iarna mâncam mai mult oașiții, târhână cu pâine din și cu cași. Da, este. Și chiar
când zici tu, trebuie să-ți vorbești cu mama. Mama să mai văd care mai e târgână că mai vrâiale să mai tragă chiuleașiții, știi? Și îmi ziceau că, ei, poți să ieși niște cuși și mai merge, mai... Dar nu merge, nu are, nu e același. Nu e ideea. Tradițională întrebare este masa e fără cântico armonescu, ține mai mult țari Hari. Armâna mea m-a ajut. Cred că, sigur, varianta la auzit cu Cristalucci, nu știu de care este, dar varianta cred că sigur așa ți l auzit. Deși eu l-am la nunță și noi îl jucăm, tot la poaia după ce crescui și mi-am la ți de el, iar are, cum e totul spre istoria mea, cu cât de gine poate să descrie, știi, bana pe care o avut păpânia noștri, de la toate hoarele, știi, eu fură, eu da, mutară și prin trecură și cred că și este partea, ți-mi place în ea la istorie, partea că te uimește pe cât afli, cum zici, te identifici, identitatea ta, să dar acolo ți pui palpabil, știi, uite și ți așa crescut și eu, așa ți fură, de acolo fu paplu, așa fu maia, și fura mea, așa tricură ei, așa îndrățea tate cu mama, așa drai eu sau așa vizui și eu. Da, Hari Stodana, ne-a Hristos, avut multă Hari Savdu, si, si complex cu istoria a taifei tale de dauli părți pentru Sonica, și multi taifuri au ahtări istoria, ma când mutrești să Stescu șcap zâma mult de partea asta cam amșată. A banii a tali. Asta este a ta și ți-o lipsești de lucrurile ti alți oameni. Așa că Aristote chirolul ți-l luaști noi. Hristos și eu. Și vreau și eu să întreb pe tine, Alexandra, Da, întreabă-mi. de la fel, de ție zbor, ai hare, de ție Ah, care și de ție cântec. zi bună! Ia zi vedem. Ți zbor njari hari. Azi njari hari zbor lui Miraki. Ok. De tot n-a avut hari. Și imagine un zbor. Imagine zborul Bubuchi, care sunt popcorn, floricele, tăția care Ok. sunt papla meu de afumați, tot n-am întrebat, vreți să vă dar Bubuchi? De misuri de alihea și îmi pare un zbor îmșat și nu-l mai am avut la alții de multul. Sigur, al știu Foarte, mult, dar nu mai am avut. foarte bine că doar mi-a avut și Nicu chirul meu, că el este cu și că Cu el mi-a zboarele, știi, cum zice și eu, deci chiar nu știam, pentru floricele Bubuchi. Când nu îți vă duceți la filmul smutri sau filmul, să luați Bubuchi, nu popcorn. da, Neari Hari și Hârhârici. Asta este un jucărie tiniți care da, sună. da, Mindescu că da. învițai când se află fratele meu manie cu țințeani și mindescu că îți zicea, să-i dăm hârhârici sau așa. Și așa este un zbor care sună șat și nu para al mai avzăia hântul felicit. Aici sunt așa tora țin vine rahonia. Ama eu am mare mira că te zboară, așa că mas mi întreg peste vârstămână, va să zic alte. Păi Una stai întrebat mâncare. și până săptămână, lasă-te, mai întreabă și altceva. A mai întreabă vai și altă. Te mâncare, au am abțâns Alexa, știi Mindescu. Iar hari pita di verza și cu dar Maia. A cât sai ni am să înveța ma nu ne cață mâna hârlișor cum ia cața ei. Pita di verza, iar hari cum adar halvălu. Adar halvău mult bun. Și mi hârtii că mi duci, mi duci Bruxelles la un cafine gârțescu și acolo avea și una cumată de halvă și nu era Idia, ama era Acolo, și da, aducea da, multul. da, Și da. deja ați șat că mai putui să iau altul iuva halvălu și aduți niham cu cum la dar maia și lipsește să înveți maghinis la dar și mini. Și piperchili, sigura. Asta este, nu spate fără. Și un cântic armonesc ținea mai mult în Hari. Au aia sti zori. Când eram mai mică, ne avea Hari olei murgu frate bun și când îi zicea lui mai că ne are Hari cânticul estu, zisi, mutrați coincidență că și al tatea meu, adică al tatea lui mai, i avea Hari tot cânticul estu îl cânta. Și zici, ați mișat că tate străpapla meu pentru soni, tatea lui mai,
avea Mirachi testul cântic și Mini am Mirachi testul cântic, ama nu-l învițai de taifă. Ajunsi la Mini cânticul alte turlii. Și mai aniari Hari un cântic cu ți sai Gione Ocliu Cadamur. Când pare un cântic cu multu caimo pentru Sony, una practic nu poate să de adun. Tația că ele este tăxit la altul vără. Da, da, da. Și îmi pare multu poetica și multu mșat. Dar noi avem multe cântițe așa de Așa. da. Și tora bagoară că mine nu foi ca toți oaspeții mei când îl bag o întrebarea, ei îmi da câte una pandisi. Eu la toate întrebările dăd mai multe zboară, câte trei, mai multe cântiți, mai multe mâncări. Păi să știi doar oaspeții pe viitor că poți zic și mai multe, pentru că și eu la mâncare aș vrea să mai zic și de pită. Și de pită. Țipită să mai duței. De pită, în primul rând, de pită ca să menționez pita de ștevie. Niște e. Da, și ții, pita de praz îi place ani cu chilul meu, da, eu de și ții. Și piperchile, da, piperchile care le-am vițai și, într-adevăr, Dora, cum se știe că să drăm mâncăruri, uite că nu știu de pită și trebuie cu mama că noi tu zicem că îi avem, pe pâinii că îi avem, dar trebuie să minduim că la un moment dat e n mai sibă și chiar voi să mi-am învățat mama să dar pită. Voi să dar pită. Așa s-a dar și mine voi mi dorește de multe ori că, cum zic, cu vas minduim că poate chiar și una no stimadă, ma nu știi să dar măcărli, Exact, exact. chiar e măcar ațea, ma nu știi să o adari, ți-aduți aminte, ma nu mai poți, nu este țiva tu bana ta, ma nu știi să le adari. Și Când e îți amărti. și de halvă, când ziceai de greț, chiar vreau să te întreb de cum adar, pentru că nici nu am apucat să zburăm și nu se mult, dar niam, dar eu fiu de oații de Constanța de Dobrogea și noi E, aveam mileți, aoații de... e. Și știu că tu la voluntariat aveam pe careva care era rădățin, nu mai era mai aproape armeancă, dar ea era tisoi, tu așa tot grecoaică, adică prin, mă rog, greț, de la pupâni dintr-o parte și. Și la fel și la ei, tricură prin diferite, cum ajunge și prin armonii, România la noi și zicea că se realizez că din partea grecească eu nu știu, dar ce Mhm. îmi zice de pe aia de la pâpânia și zice tu de halvă, dar știi, zice, de la a învățat bunica mea, am învățat-o vecinii turți. Știi? Și de seama și ți zici, păi și cum, bine știi, din Armenia, știți, din la Greție, ei și știți, și zici, nu, că și eu am început să zburăsc cu mai mult, mai ales că mi știa la istorie și de multe le zăle zburam și a început și de apoi să întreabă pe Maisa și realizează să păi mai tot se știe știle de la vețina ei, că de când dinică, fără da, crescut douăle, și pe atră schimb de rețete și totul ambiția și știe, că de la vețina ei trucoaică. Și realizăm că și noi, mama, o ambiță, vițina noastră, turcoaică, o ambiță baclavale, sadară. Oh, Nu este de alihea, nu e lișorici, așa nu zic. este. Nu, adică momentan simtesc cu la pită și de apoi aia, mai încolo de E, bomba. da, nu, cum zic, îmi pare băclăvia altă, e mult zori și este și mult chiro, e bună, nu am zis că e bună, Este. e cu mult copus. Într-adevăr, doar nu că mi dau eu mare, dar na, după când învăți și crești cu vezi înseamnă importanța, știi, la culturi și așa, știi? Când învăți și crești cu ți baclava autentic, așa ziceam eu, când ne-am să mai luăm de alt vlog și tot ieșed și mi mândesc cum adra mama, cum adară, dar nu ia să-ți va să o dară mereu, știi, așa, știi? Și ziceam cum adară vițina și ziceam mai alcetin, pentru că na, am crescut cu niposul. Mă Maisa și tot acolo ți Mimindescu dacă seamănă sau nu. E, Știi? Da, că nu este ceva lișor de adrat, dar în același timp, da, mi-e bucur că și noi în comunitate în Constanța Mănica mai avem, care ne ținem de este arăt și de este să le ducem de apoaia, știi, mai largul, dar uite că mai sunt tu care, cum zici, dacă noi nu ambițăm de apoaia de la noi părinți, nu o să mai e, n-ai care îți ducă, știi? Eu la învițai nu o să știu să mai adar,
Și degeaba îți poate scaf tu că să dară, că se ia nu, de a cumpărat se ia pită, de, de No, spanat. no, asta e ideea. Exact, păi de zic, Nu și aduți, nu și aduți aici. Știu, da. și pentru să timișările sunt legate și de ignorism, și de, nu stimată, sunt legate de tot ți duchim. Da. Și așa este, faci scenarii, cum faci scenarii și zborul, faci scenarii și mâncarea. Aristodana, asta fu una sorpresa știminit, așa că lipsea Smi Mindescu, așa că am ația să pândăsesc eu la întrebările, ți le bag tot na oaspiță. E verdad. Haristo ti întrebări și Haristo că n-a pândăsi și la toate întrebările este tai fata ști banata și Eu, Haristo. Haristo, și eu, Haristo, la toți și că zburăm și poate mai zburăm. Sigura. Una seară mșată ațăia și una seară mșată și a mutritul la noșță. Haristo.